Doamnelor și domnilor, bine ați venit la acest important eveniment, acum, la sfârșit de 2022, chiar dacă s-au suprapus multe, foarte multe crize în acest an, nu putem să scăpăm din centrul atenției și această conferință Reforma Administrației Publice, provocări și perspective. Pe parcursul a două zile, vom pune în discuție un subiect foarte și foarte important pentru dezvoltarea Republicii Moldova și probabil ar trebui să-i mulțumim Uniunii Europene că au oferit acest statut de țară candidată pentru aderare la Uniunea Europeană ca, în sfârșit, despre reforma administrației publice să se discute mult și foarte mult, dar nu doar să se discute, pentru că ar trebui să fie obținute deja și succese. Adică pașii care trebuie făcuți trebuie să fie pași îndrăzneți ca cetățeanul într-un final să beneficieze de aceste servicii publice de bună și foarte bună calitate. Mă grăbesc să-i ofer cuvântul șefii Cabinetului de Ministri, doamnei Natalia Gavrilița, pentru a rosti un cuvânt de salut. Excelențele voastre, stimată doamnă președinte Cal, doamnă Badan, reprezentanța autorităților publice, locale și societății civile, doamnelor și domnilor, mă bucur foarte mult să vă salut la acest eveniment important, care a fost organizat cu suportul mai multor parteneri de dezvoltare și Delegația Uniunii Europene, și USAID, Biroul de Cooperare a Elveției, și cu o mare contribuție a experților din societatea civilă, a funcționarilor publici de nivel central și local, și tuturor le mulțumesc. După cum cunoașteți, Guvernul Republicii Moldova este în proces de elaborare a noii strategii de reformă a administrației publice pentru perioada 2023-2030. Și aceasta este foarte mult prilejuit și de contextul în care țara noastră a obținut în iunie statutul de candidată pentru aderare la Uniunea Europeană. Această reformă, care vizează ambele dimensiuni, și dimensiunea centrală și dimensiunea locală, reprezintă în primul rând un deziderat în beneficiul oamenilor, al companiilor, dar și al funcționarilor publici. De aceea este foarte important ca forma finală a acestei strategii să reprezinte rezultatul unor consultări cât mai largi, iar conferința de astăzi reprezintă o platformă excelentă de dezbatere. Deci în următoarele două zile e foarte bine să discutăm care sunt opiniile diferitor actori referitor la calea noastră de mai departe pentru reforma administrației publice. Nu vreau să anticipez discuțiile din următoarele două zile, dar vreau să punctez câteva elemente esențiale din perspectiva Guvernului. În primul rând, administrația publică centrală trebuie să fie mai eficientă. Avem nevoie de un cadru legal și instituțional care să fie pe potrivă simplu, clar și transparent. Trebuie să eliminăm suprapunerile de competențe între instituții și să asigurăm o coordonare interinstituțională, sinergii mai bune între toate structurile centrale. Este un imperativ dictat nu doar de exigențele integrării europene, dar și de angajamentul nostru de a cheltui banul public eficient și strict în folosul oamenilor. Primii pași în această direcție, chiar înainte de adoptarea strategiei propriu-zise, au fost făcuți, de exemplu, prin fortificarea poziției Cancelariei de Stat în calitate de centru al Guvernului și reorganizarea ministerelor pentru a le capacita să gestioneze procesul de planificare,
elaborare, monitorizare și evaluare a politicilor publice în corespundere cu standardele Uniunii Europene. Avem un comitet de experți pe lângă cancelarie care ne ajută să reorganizăm instituțiile centrale în linie cu necesitățile negocierilor care urmează, sperăm noi, în curând și care să ne ajute să găsim acel echilibru între necesitatea de a crește capacitățile pe anumite sectoare și de a eficientiza sau a crește productivitatea pe alte sectoare. Astăzi, mai mult ca oricând, avem nevoie de funcționari publici profesioniști, integri, bine plătiți, dedicați muncii pe care o fac. Reforma funcției publice este fundamentală și urmează să se concentreze pe îmbunătățirea sistemului centralizat de management al resurselor umane, astfel încât să fie performant și transparent. Și aceasta este o sarcină esențială a Cancelariei de Stat. Aceasta este reflectat în ultima reorganizare a Cancelariei și ne bucurăm foarte mult că începem să avem relații cu instituții europene, în primul rând cu România, care ne vor ajuta să creștem capacitățile funcționarilor noștri și să readucem prestigiul și statutul funcției publice. Bineînțeles că trebuie să asigurăm un parcurs de carieră clar, stabil, predictibil, echitabil și motivant. Deci sistemul de salarizare, în primul rând, trebuie îmbunătățit. Cred că acest lucru îl știe fiecare de aici. Și trebuie eliminate sisteme paralele de plată pentru diferite tipuri de instituții publici. După cum cunoașteți, lucrăm deja în această direcție. Trebuie să atragem și să păstrăm în funcția publică oameni competenți și să reușim să atragem și generații mai tinere. Aici lucrăm și la reglementări, deci noi legi pentru reglementarea instituțiilor publice, dar și la sistemul de salarizare. Aceasta poate dura dacă este să abordezi tot sistemul de salarizare în complexitatea lui, dar pas cu pas vom atinge aceste deziderate. Am făcut deja progrese în domeniul digitalizării, contribuind astfel la reducerea interacțiunii între stat pe de o parte și cetățeni sau companii pe de altă parte. Digitalizarea este dictată de evoluțiile tehnologice la nivel mondial și este calea cea mai bună pentru facilitarea accesului echitabil și rapid la servicii publice, pentru reducerea costurilor acestora, pentru identificarea blocajelor sistemice și pentru a crește transparența. În ceea ce privește administrația publică locală, spunem încă de anul trecut, când am prezentat programul de guvernare în Parlament, că fiecare localitate trebuie să aibă capacități și resurse pentru a îmbunătăți condițiile de trai pentru locuitorii săi. Când spun resurse, mă refer și la cele umane și la cele financiare. Cu toate intențiile bune ale primarilor și consiliilor locale, au existat dintotdeauna deficiențe de funcționare și lipsuri serioase în furnizarea serviciilor publice la nivel local. Multe aceste probleme au fost moștenite de la sistemul sovietic, iar autoritățile, după cum foarte bine cunoașteți, nu și-au propus la modul serios să le soluționeze sau soluțiile care au fost propuse au fost de-a lungul anilor reversate. Astfel, la noi în țară, dacă este să fim foarte sinceri, nu există condiții egale, deci există condiții inegale de acces la serviciile publice. Ori obiectivul nostru trebuie să fie ca oamenii să aibă parte de aceleași prestații din partea statului, indiferent dacă locuiesc într-un sat îndepărtat, un mic orășel sau în unul din sectoarele capitalei.
De aceea, la o primă etapă, ne propunem ca unitățile administrativ-teritoriale să se unească și să se consolideze pentru a crea instituții capabile, sustenabile și suficient de puternice la nivel local, cu resurse financiare adecvate, pentru a-și putea îndeplini responsabilitățile și a furniza serviciile de care au nevoie oamenii. Împreună cu partenerii noștri de dezvoltare, vom oferi sprijin, asistență, instruire și stimulente financiare pentru ca această amalgamare voluntară să genereze schimbări pozitive cât mai rapid. Astfel, unitățile teritorial-administrative amalgamate ar putea beneficia de transferuri suplimentare de la buget, de exemplu, pentru introducerea de noi autobuse între satele care sunt incluse într-o primărie. De asemenea, ar putea primi granturi suplimentare pentru drumuri între sate prin programul Satul European. După cum cunoașteți, la moment, acest program nu permite finanțarea programelor de drumuri. Totodată, avem în vedere să oferim stimulente salariale pentru funcționarii și primarii care activează în asemenea unități administrative amalgamate. Și vreau din start să asigur pe toată lumea că amalgamarea voluntară nu înseamnă pierderea locurilor de muncă pentru funcționarii publici. Noi ne dorim ca localitățile să devină prin amalgamare mai puternice, deci este nevoie de fiecare specialist. În ceea ce privește raioanele, se impune o discuție onestă despre competențele pe care acestea au capacitatea să le îndeplinească în beneficiul oamenilor. Din nou, nu doar sub aspect financiar, ci și sub aspect de resurse umane disponibile. Dar mai ales este nevoie să vedem care este mărimea și competențele optime pentru aceste unități teritorial-administrative pentru ca să putem accesa fonduri europene. Sunt reguli foarte clare în Uniunea Europeană și trebuie să ne mișcăm spre regionalizare pentru ca să putem accesa aceste fonduri. Deci aici este vorba și despre implementarea proiectelor de investiții de bună calitate la standardele cerute de Uniunea Europeană și alți parteneri și despre posibilitatea de implementare a acestor proiecte într-un mod eficient și transparent, începând cu procesul de achiziții publice, continuând cu realizarea efectivă a obiectivelor de investiții, monitorizarea și controlul acestor procese. Toate acestea reprezintă provocări serioase pentru întreaga administrație publică. Veți avea prilejul azi și mâine la această conferință să discutați și propunerile Guvernului în acest sens și ale Congresului Autorităților Locale din Moldova, ale societății civile. Sunt convinsă că din aceste discuții vor rezulta soluții bune, cu condiția ca dezbaterea să fie sinceră, bazată pe dovezi și punând în prim plan interesul oamenilor. În esență, toți noi aici avem un singur scop. Ca administrația publică, de la instituțiile centrale la primării, să ofere servicii de calitate, accesibile și eficiente. Și am convingerea că împreună nu doar vom găsi cea mai bună cale, dar și vom reuși să livrăm pe măsura așteptărilor oamenilor. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumim mult, doamna Natalia Gavriliță, prim-ministra Republicii Moldova. Povara bunătății se pare că va cădea pe umerii executivului, așa că o să discutăm încă mult timp, probabil, cum aducem serviciile de calitate mai aproape de cetățeni. În cele ce urmează, cu un cuvânt de salut, o invit pe președinta Congresului Autorităților Locale din Republica Moldova, doamna Tatiana Badan. Doamna Tatiana Badan este una din cei 898 de primari din Republica Moldova, conduce satul Selemet din Cimișlia.
Stimate doamnă prim-ministră, stimați colegi, onorați ambasadori, onorată asistență, vă salut în numele Congresului Autorităților Locale din Moldova și sper foarte mult să avem o discuție deschisă în aceste două zile, productivă și foarte sinceră pe această temă extrem de importantă, cum este reforma administrației publice din Republica Moldova, fără intenții și agende ascunse. Deoarece cu toții cunoaștem că acest domeniu se confruntă cu grave probleme care s-au adunat de mulți ani și care afectează foarte mult funcționalitatea instituțiilor publice, cât ale statului, atât și a celor autorităților locale. Și mai ales capacitatea lor de a implementa politicile de dezvoltare, dar și de a asigura cetățenii cu servicii publice de calitate. Această temă fiind mai ales importantă în contextul obținerii Republicii Moldova a statutului de țară candidat la Uniunea Europeană, iar creșterea capacității administrative și reforma administrației publice fiind una din condiționalități. Stimați colegi, onorată asistență, cum ne demonstrează experiența internațională, dar și cea a Republicii Moldova, reforma administrației publice în general, iar acele locale în special, este una din cele mai importante, complexe și sensibile reforme, deoarece ea vizează și afectează direct viața oamenilor și a întregilor comunități locale. În toată complexitatea sa istorică, socială, economică, spirituală, tradiție națională, etnică, etc. Nu în zadar în acest context, atunci când există abordări superficiale și unilaterale, se mai spune că oamenii nu sunt cifre, iar satele nu sunt sume. Câtă profunzime și în această frază. O colectivitate locală este mult, mai mult decât o abordare strict numerică, matematică și economică. De asemenea, aș vrea, de aceea este extrem de important, anume astăzi, ca să discutăm împreună ca astfel de reforme să fie realizate cu mare grijă, cu mare atenție și profunzime, cu implicarea reală și efectivă în discuții a tuturor actorilor și întregii societăți, cu o deschidere și transparență maximă pentru a evita orice interpretare de rea credință sau nu de rea credință, abuz și abordări unilaterale, iar soluțiile elaborate să fie conectate la realitățile și contextul social, politic, economic, cultural, istoric din Republica Moldova. Este extrem de important acest element în vederea elaborării unor soluții viabile și eficiente, posibile de implementat și care să nu fie anulate îndată cu schimbarea guvernării. Stimați colegi, Republica Moldova a adunat o experiență enormă în acest domeniu, în special și uneori negativă, trecând prin multiple reforme și sau încercări de reforme. Experiența valoroasă care vizează atât forma cât și conținutul elaborării de implementarea reformelor. Această experiență urmează a fi luată în considerație, în primul rând, pentru a nu repeta greșelile din trecut. Totodată, cunoaștem și experiența altor state comparabile, care este foarte diferită și specifică fiecărui stat în parte. În mare parte, convidem la moment destul de nereușit. De asemenea, cunoaștem țări cu sisteme fragmentare, dar foarte funcționale. În același timp, sunt state cu sisteme administrative teritoriale mari, dar cu multe semne de întrebări privind dezvoltarea și democrația locală. Astfel, putem constata că aspectul teritorial este destul de relativ, iar fiecare țară trebuie să decide propriul său model în dependență de situație, de context, de posibilități și obiective urmărite. Că nu există modele ideale, care pot fi mecanic preluate sau impuse.
În tot acest proces de căutare și elaborare a modelului potrivit țării noastre, foarte mult contează implicarea largă a actorilor principali, dialogul real și crearea unui mediu de încredere unde între toți participanții la proces. Acest element important cu regret de regulă a fost neglijat, iar în ultima perioadă noi urmărim că noi am reușit să stabilim acest mecanism de dialog instituționalizat. Îl salutăm, doamna prim-ministră, și cred că va fi un bun augur prin care toate autoritățile publice locale vor avea posibilitatea, prin grupurile de lucru, prin acea comisie paritară, să vină cu plus valoare în cadrul acestor reforme democratice. Și nu odată am menționat, noi, cei din cadrul Congresului Autorităților Locale, suntem deschiși și vom contribui cu capacitatea noastră și cu experiența pe care am acumulat-o pe parcursul anilor. Aș vrea să menționez un lucru care nu mi l-aș dori și tare nu mi l-aș dori, pentru că consider că nu este bine atunci când unele procese, la inițierea acestor procese, nu participă autoritățile publice locale. Ar fi foarte bine și nu odată noi ne-am expus că ne dorim calmul autoritățile publice locale să venim și să participăm la inițierea acestor procese de reforme în Republica Moldova. Sigur că avem și un alt aspect și element important la care atragem atenție, este legătura strânsă între reforma administrației centrale și cea locală. La moment nu se cunoaște încă nimic despre obiectivele și conceptul reformei autorităților publice centrale, însă fără aceasta noi nu putem avansa în domeniul reformei administrației publice locale. Noi astăzi și mâine împreună vom discuta despre reforma autorităților publice locale, opțiuni teritoriale, competențe, resurse, fără să cunoaștem ce facem cu administrația centrală, cum delimităm funcțiile, ce lăsăm la centru și ce descentralizăm sau desconcentrând, cum împărțim resursele și altele. În acest sens există vreo claritate, viziune. Sper să obținem în aceste zile un răspuns și să punem temelia la soluționarea acestor răspunsuri și sigur că împreună să ne implicăm în viitor. În concluzie, sperăm că pe parcurs vom clarifica majoritatea din întrebările și îngrijorările respective. Totodată, în numele calm, vreau să vă asigur de interesul nostru firesc și sporit pentru această reformă și cu siguranță vom participa activ și vom contribui plenar pe toate căile posibile, astfel ca în Republica Moldova să aibă loc o reformă cu adevărat efectivă, conectată la realitățile și necesitățile noastre, luând în considerație experiența noastră bogată în contextul social, politic și economic, dar și în experiența relevantă a altor țări. Doamna prim-ministră, onorați parteneri de dezvoltare, stimați colegi, ca niciodată toți suntem în acea barcă de responsabilitate a cursului țării noastre. Și atunci când temelia unui stat, satele Moldovei, vor fi bine organizate cu servicii de calitate și cu cetățeni fericiți, guvernul nostru va primi toate plusurile și toate aprecierile cetățenilor. Noi suntem toți împreună în această responsabilitate mare. Sigur că noi astăzi suntem prezenți și mâine vom fi aici pentru a contribui la elaborarea unui document, aceste reforme importante și sensibile, cum am menționat, pentru a elimina unele semne de întrebări, unele îngrijorări a cetățenilor și de ce nu să pregătim o reformă foarte eficientă și bine asumată de toți noi împreună. Să avem împreună, în urma discuțiilor cu toți factorii de decizie, cu societatea civilă, să avem acest consens a acestei reforme din administrația publică locală și cea centrală. Ne dorim mult succes, ne dorim o bună colaborare, salutăm încă o dată prezența tuturor aici și salutăm această deschidere. Sănătate și mult succes!
Mulțumim mult, doamna Tatiana Badan, este președinta Congresului Autorităților Locale din Republica Moldova, tot dumneaei este și primară în comuna Selemet din raionul Cimișlia. Îl invităm în cele ce urmează cu un cuvânt de salut și pe excelența sa, ambasadorul Ioannis Majeichis, care este și șeful delegației Uniunii Europene în Republica Moldova. Iată, dacă ne uităm pe acest panou, vedem că și Uniunea Europeană finanțează această conferință, Reforma Administrației Publice, Provocări și Perspective, inclusiv... Ne bucurăm că acest lucru se întâmplă după ce Republica Moldova a obținut acest statut de țară candidată pentru aderare la Uniunea Europeană. Vă rugăm, domnule ambasador. Stimată doamnă prim-ministră, stimată președintă CAUM, dragi reprezentanți ai autorităților publice locale, dragi parteneri, eu sunt onorat să particip astăzi la această conferință care reprezintă un pas important prin implicarea tuturor actorilor relevanți în stabilirea textului strategiei reformei administrative Republicii Moldova. Statele pot să fie prospere doar atunci când instituțiile publice sunt prospere și eficiente. Este important rolul administrației publice, care este esențial în asigurarea unor standarde mai bune de trai și de educație pentru cetățeni. Dezvoltarea economică-socială a statului, un sistem de justiție echitabilă. În ceea ce privește sistemul de administrație publică, nu există un model unic la nivelul Uniunii Europene. Statele membre a Uniunii Europene, fiecare și-au ales un model stabilit propriu. Totuși, există un set de principii fundamentale pe care se bazează toate aceste modele individuale la nivel național. Aici este vorba de așa numitul spațiu administrativ al Uniunii Europene. Principiile fundamentale sunt statul de drept, intervenția publică profesională, viabilitatea politicilor, caracterul deschis și transparent al acestora, responsabilitate, eficiență și eficacitate. Și prin aceste principii, vedeți cât de important este acest domeniu. Și acesta, de fapt, este și motivul de ce există la nivelul Uniunii Europene acest sistem care se axează pe niște criterii stabilite și toate statele care vor să adere la Uniunea Europeană trebuie să corespundă acestor criterii. Acestea, de fapt, sunt baza procesului de aderare și apropiere la Uniunea Europeană. Și, cu adevărat, Republica Moldova actualmente este într-o nouă fază, după ce și-a dobândit statutul de stat candidat de aderare la Uniunea Europeană în vara acestui an. Odată cu dobândirea acestui statut special, aveți și cerințe mai mari, provocări mai mari. În ceea ce privește administrația, reforma administrației publice este și un examen să demonstrați maturitatea prin astfel de acțiuni. Republica Moldova deja a realizat progrese, voi nu începeți de la zero. Totuși, încă tare multe lucruri trebuie să fie determinate, îmbunătățite, în special pe acest parcurs european, care impune niște cerințe și standarde cele mai înalte. În primul rând, este nevoie să existe un funcționar public competent, autonom, atât la nivel central cât și la nivel local. Republica Moldova are nevoie de funcționari publici profesioniști care sunt dispuși să-și asume angajamente și responsabilități și să se implice în implementarea în teren a politicilor publice. În acest sens, funcționarii publici au nevoie de perspective de avansare în carieră transparente, bazate pe meritocrație, atractive din punct de vedere al remunerării. În același timp, funcționarul public trebuie să înțeleagă mai bine că, până la urmă, beneficiarul activității acestora sunt cetățenii și este sarcina funcționarilor publici să ofere servicii publice în timp util și de calitate așteptată. Este nevoie de un cod de conduită și etică, este nevoie de un sistem de verificare a incompatibilităților, a conflictelor de interese. Managementul eficient al resurselor umane este o sarcină importantă, care poate fi realizată doar în condiții de maximă transparență și răspundere.
Lupta împotriva corupției este esențială. Nu e vorba doar despre judecători, doar despre procurori. Este vorba de o cultură administrativă de transparență și de evaluare a oricăror conduite dubioase sau amorale. Republica Moldova are nevoie de a-și dezvolta capacitățile pentru coordonarea politicilor publice, pentru raționalizarea structurilor administrației publice la toate nivelele. Procesul de aderare la Uniunea Europeană și procesul complex de adoptare și de implementare a legislației europene necesită mecanisme de coordonare bine puse la punct, utilizare eficientă a resurselor publice. Și asta se aplică atât la nivelul guvernării la nivel central, cât și la nivelul administrației publice locale. Guvernarea a luat pași foarte importanți pentru a realiza digitalizarea serviciilor publice, pentru a reduce birocrația. Și acum este foarte important ca acești pași progrese să fie consolidate și cetățenii, companiile trebuie să aibă acces rapid la toate serviciile publice disponibile, să existe ceea ce am numit noi ghișeu unic. Este un pas foarte important ceea ce s-a realizat până acum. Dar, în general, ar trebui să nu mai fie niciun ghișeu fizic, adică toate serviciile fizice să fie disponibile la distanță, în mod digital. Și noi vorbim acum despre integrarea întregii societăți în zona digitală a Uniunii Europene. În special vorbim despre zonele rurale, astfel încât accesul la roadele modernizării să fie echitabil pentru toți. Este nevoie de a asigura o infrastructură adecvată pentru cerințele secolului 21 pe tot teritoriul țării, și la nivel local, și la nivel regional. Aici se cere ca autoritățile publice locale să își dezvolte capacitățile financiare și instituționale pentru a asigura serviciile publice esențiale de bază. Aici este nevoie de a direcționa investițiile din bugetul public. Și mare dificultate pentru Republica Moldova pe termen imediat și mediu este de a crea locuri de muncă noi în teritoriu, bine plătite, pentru a asigura servicii de sănătate publică, servicii sociale, economice pentru cetățeni, pentru a evita migrația. Și pentru a reuși toate acestea, rolul autorităților publice este unul decisiv. Structura actuală a administrației publice locale, atât din nivel 1 cât și din nivel 2, trebuie să fie îmbunătățită și clarificată. Altfel, cetățenii până la urmă suferă de pe urma unui sistem neeficient. Uniunea Europeană va sprijini în totalitate eforturile Republicii Moldova de modernizare, de consolidare și îmbunătățire a serviciilor publice, de sporirea capacităților instituționale. Strategia de reformă a administrației publice locale trebuie să fie implementată fără întârziere. Acum este momentul oportun, deoarece acum Republica Moldova s-a lansat pe calea aderării la Uniunea Europeană. Și implicarea activă a fiecăruia dintre voi este un element cheie pentru a asigura succesul acestei reforme. Vă mulțumesc mult! Mulțumim foarte mult ambasadorului Yanis Majeikis. Thank you a lot. It was Ambassador Yanis Majeikis. SUA este țara care sprijină la fel de mult Republica Moldova pe parcursul integrării europene, dar și pentru a implementa cu succes reformele în Republica Moldova. Îl invităm cu un cuvânt de salut pe excelența sa, ambasadorul extraordinar și plenipotențiar al Statelor Unite ale Americii în Republica Moldova, domnul Kent Lockston. Stimată doamnă prim-ministră Natalia Gavrilița, dragi colegi, este o plăcere să particip împreună cu dumneavoastră la această conferință națională privind problema importantă și provocatoare a reformei administrației publice. O administrație publică eficientă este esențială pentru viitorul democratic și prosper al Moldovei. Când cetățenii beneficiază de servicii eficiente care răspund nevoilor lor, îi castigă mai multă încredere
și satisfacția față de instituțiile statului și procesul democratic. De aceea, succesul reformele administrației publice depinde de contribuția tuturor cetățenilor și comunităților afectate. Conferința de astăzi oferă posibilitatea de a face schimb de idei și de a obține un consens larg cu privire la proiectul propus al strategiei de reformă a administrației publice. Statele Unite sunt membre să sprijină acest efort prin programul USAID Comunitatea Mea, în parteneriat cu Cancelaria de Stat, Delegația UE și Agenția Elvețiană pentru Dezvoltare și Cooperare. Administrația locală, în special, joacă un rol crucial în orice societate democratică, deoarece este nivelul de guvernare a cărei acțiune este cea mai vizibilă și tangibilă pentru cetățeni. Sondajele arată că administrațiile locale sunt pe locul 2 în clasamentul grupurilor de instituții care se bucură de cea mai mare încredere în Moldova. Cu toate acestea, asigurarea unei administrații publice care funcționează bine necesită remunerare și oportunități de carieră în serviciu public pentru a atrage și reține cei mai talentați și integre oameni, funcții bine finanțate și autonomia fiscală. Din păcate, autoritățile locale din Republica Moldova nu dispun de resurse suficiente pentru a răspunde prioritățile cetățenilor. Și această provocare a crescut în timp ce locatițele moldovei au trebuit să gestionează inclusiv impactul umanitar, energetic și economic asupra comunităților lor, cauzat de războiul brutal al Rusiei în Ucraina. Structura administrativ teritorială actuală este un obstacol suplimentar pentru crearea unei administrații locale eficiente. Sunt convins că consultările de la această conferință națională vor ajuta să se pună bazele unui sistem de administrație publică care va oferi mai mult cetățenilor moldovei în viitor. Vă mulțumesc și vă doresc să aveți discuții fructuoase. Mulțumesc! Mulțumim mult excelenței sale Kent Loxton, care este ambasadorul extraordinar și plenipotențiar al Statelor Unite ale Americii în Republica Moldova, și mai avem un vorbitor care va veni cu un cuvânt de salut. Este domnul Giuido Beltrani, director al Biroului de Cooperare al Elveției în Republica Moldova. Dear Madam Prime Minister, stimată doamnă prim-ministră, stimată președintă a Congresului Autorităților Publice Locale, excelențe, doamnelor și domnilor, este o deosebită plăcere să vă vorbesc astăzi în fața dumneavoastră și să particip la această conferință care vizează unul dintre cele mai sensibile aspecte, fiind vorba de o reformă cea mai așteptată care urmează să se întâmple în Republica Moldova. Este vorba de reforma administrației publice locale și eu, după câte am înțeles astăzi și mâine, accentul se va pune anume pe aspectul de reforma administrației publice la nivel local. După părerea mea, autoritățile publice din Republica Moldova merită maximă recunoștință pentru promovarea activă acestei reforme de mult așteptată, în pofida multiplelor crize care au afectat Republica Moldova în ultima perioadă.
Pentru promovarea unui dialog extins și deschis cu privire la parametrii acestei reforme. De fapt, invazia militară a Federației Rusie în Ucraina a avut un efect negativ asupra sistemului de securitate a Republica Moldova, a cauzat, dar și este vorba de inflație, de criză energetică, de fluxul masiv de refugiați, dar toate aceste crize în niciun caz nu diminuează necesitatea și relevanța acestei reforme. Din contra, în vremurile complicate în care ne-am pomenit acum, simțim și mai mult necesitatea unei reforme a administrației publice complexe, cuprinzătoare și în special fiind vorba de necesitatea reformei administrației publice la nivel local. Clarificând anumite competențe la nivel local și efectiv reorganizarea, restructurarea teritorială. Reziliența în perioada de criză necesită un efort colectiv pentru a asigura un viitor mai bun. Aceste eforturi sunt esențiale atât la nivel local cât și la nivel regional. Statutul de stat candidat al Republicii Moldova, care a fost alocat Republicii Moldova în luna iunie anul acesta, impune anumite precondiții privind transformările așteptate. Noi suntem bucuroși să vedem în agenda că o parte din această conferință se axează pe identificarea unor soluții și noi suntem convinși că guvernele locale solide sunt o cărămidă eficientă pentru a construi un stat eficient. Noi vom sprijini în continuare guvernarea, aceasta fiind o prioritate în contextul colaborării din partea Elveției. Și aceasta a fost o sarcină esențială cu alte state est-europene, Kosovo, Ucraina, Polonia. Elveția crede în rolul important al autorităților publice locale, în asigurarea serviciilor publice bine funcționale, deoarece aceștia sunt cei care lucrează cel mai aproape cu cetățenii și cunosc mult mai bine, mult mai îndeaproape aspirațiile acestora, dificultățile. Guvernările la nivel local nu se referă doar la apropiere de cetățeni. Aici este vorba de asemenea și de a avea competențe, de a schimba anumite realități din teren. Noi înțelegem că descentralizarea și reforma administrativ-teritorială va veni în beneficiul nu doar a populației, dar și a autorităților publice locale propriu-zise, fiind vorba de reducerea fragmentării și de înlăturarea acestei probleme de capacități fiscale limitate ale APL-urilor. Din partea mea, vreau să vă asigur că Elveția va rămâne în continuare un partener care va sprijini autoritățile publice ale Republicii Moldova pentru a finaliza textul acestei strategii și a implementa reforma propriu-zisă. Noi rămânem flexibili pentru a ne ajusta priorităților, necesităților dumneavoastră. Vom oferi în continuare asistență Cancelarei de Stat, Ministerelor de Resort, Administrației Publice Locale și partenerilor relevanți. În acest sens, noi vom asigura în continuare o coordonare eficientă cu ceilalți parteneri de dezvoltare ale Republicii Moldova, pentru a asigura sinergii și pentru a optimiza eforturile de sprijin. Deci, noi continuăm să ne facem misiunea dumneavoastră, vom contribui în continuare la asigurarea unei reforme eficiente a administrației publice locale, până la urmă pentru a asigura servicii publice eficiente pentru fiecare cetățean. Vreau să vă urez succes la această conferință, dar cel mai important, succes în realizarea reformei propriu-zise. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult și domnului Giuido Beltrani, director al Biroului de Cooperare al Elveției în Republica Moldova. Au fost luările de cuvânt, se pare că există suficientă voință politică, este și sprijin din partea partenerilor pe care îi are Republica Moldova peste hotare. Mai e nevoie de o nimică toată, de a se găsi un consens, un compromis între guvernarea locală și cea centrală, astfel încât să se obțină și acest rezultat mult dorit, care înseamnă aducerea mai aproape
de cetățean a serviciilor de bună și foarte bună calitate. Mulțumim tare mult pentru aceste luări de cuvânt și în cele ce urmează vom, cine dorește rămâne sau cine poate rămâne, pentru că vor fi discuții interesante. O să ne adunăm aici la primul panel care are o tematică așa mai generală, strategia de reformă a administrației publice 2023-2030. Va fi o prezentare mai generală. Eu mă grăbesc să invit să ia locul aici în prezidiu pe următorii participanți la această conferință și anume doamna Svetlana Țurcanu, care este secretar general adjunct al Guvernului Republicii Moldova, este doamna Svetlana, domnul Iurie Țurcanu, viceprim-ministru pentru digitalizare în cadrul Guvernului Republicii Moldova, Adrian Iermurache, co-director executiv Institutul pentru Reforme și Politici Europene. Vom avea și un invitat online, este vorba despre domnul Florian Hauser, care ne va vorbi tocmai de la Bruxelles, este reprezentantul Comisiei Europene, și domnul Ferdinand Pot, manager de țară pentru Republica Moldova, consilier superior de politici OECD Sigma. Patru vorbitori. O să o invit pentru început, poate pe doamna Svetlana Țurcanu să ne facă ea, dumneiei, o prezentare generală. În linii mari despre acest subiect ziceam că se discută foarte mult în societatea moldavă. Nu am înțeles. Da, da, mii de scuze, e greșeala mea, da, exact. Mulțumesc foarte mult pentru că am aici o agendă și nu era trecut. Și doamna secretar general adjunct al guvernului, o să... Iată, iar e o scăpare. Cine vorbește prima? Da, Igor Talmazan? Îl văd. Domnul Igor Talmazan. Dar cum că nu v-am văzut că sunteți în sală? Inițial mi s-a spus că s-ar putea ca dumneavoastră să nu ajungeți aici. Mă bucur foarte mult și îl salut pe domnul Igor Talmazan. Este un bun cunoscător al acestui subiect pe care astăzi îl punem în discuție. Dumnealui vine de la vamă. Apropo, foarte multă lume zice că ați început să faceți un lucru bun acolo la serviciu Vamal, dar iată că realitățile arată că e nevoie de dumneavoastră și aici. Vă rog foarte mult să veniți și dumneavoastră cu o prezentare scurtă a ceea ce înseamnă această reformă a administrației publice locale, pentru că sunt provocări multe sau perspectivele sunt mai promițătoare. Ce ziceți, domnule Talmazan? Și una și alta. Ia să vedem cum ne convingeți că e nevoie de făcut această reformă a administrației publice în Republica Moldova, astfel încât cei de la guvernare să aibă suficientă voință politică, pentru că toată lumea își dă seama că această reformă este și un preț politic. Dacă sincer, pentru că dacă se fac reforme bune și foarte bune, atunci unii cred că sunt dure, dar se zice că mai bine să se facă reforme bune azi ca să dea rezultate mâine, decât să se întârzie cu aceste reforme bune, care chiar trebuie făcute și nu doar la solicitarea partenerilor pe care îi are Republica Moldova în vest, dar mai ales să vină această inițiativă din interior, de aici, din Republica Moldova, pentru ca și această reformă să aibă sorți de izbândă. Domnul Igor Talmazan. Vă mulțumesc mult, eu înțeleg confuzia care s-a creat, am 3 zile de când sunt în această funcție. Vă mulțumesc mult pentru invitație, stimați oaspeți, stimați reprezentanți administrației publice, centrale, locale.
Stimați invitați din România, sunt colegi din România care au cordon sport la moment în partea știind perfecționarea personalului și alte multe domenii de genul dat, crearea registrelor. Este adevărat, eu sunt de 3 zile în această funcție, colegii mi-au prezentat un set întreg de materiale pe care s-au lucrat cu ele. Prin realiști n-am reușit cu totul să studiez, de ce doamna Turcanu corect a fost dedicată în agenda, va prezenta nimăjucit panelul din partea Cancelarei de Stat. Eu Sală. Da, dacă... Da, microfonul mai aproape, să-l dau. Vă mulțumesc mult. Eu ce am vrut să menționez, o să vorbesc mai mult și succint din faptul că am o proprie experiență în administrație publică centrală și toți îi cunoaștem și de mult se vorbește că este necesară o reformă administrației publice centrale, cât și locale, cât și administrative teritoriale, cât și funcționale. S-a vorbit foarte mult, de ani de zile se vorbește despre reformă, se vorbește, dar anumite rezultate se prezintă numai pe alocuri. Cum am spus, o spun din propria experiență, aceasta este într-adevăr necesară. Permanent când vorbește de reforma de reorganizare administrativ-teritorială, suntem conștienți de anumite elemente de fapt care persistă la moment, și anume că în perioada sovietică, bine, din considerentul unei politici de deznaționalizare, au fost formate foarte multe sate mici, sate care au fost create artificial, dar la moment situația este care este. Acolo trăiesc cetățenii Republicii Moldova, care cumva trebuie statul să aibă grijă de ei. Atunci când vorbim despre reforma funcțională a administrației publice locale, tot timpul s-a pus problema câte atribuții de dat administrației publice locale, nivelul 1, nivelul 2, sau cum este o maximă permanent vehiculată, că cum să-i dai regelui suficientă putere fără să-i dai prea multă. Dar la moment, păreri de rău, noi avem numai un singur fapt constatat cu certitudine, că la noi majoritatea primăriilor, cum spune regele, este gol. Acum, ce avem situația la moment? Se pune problema, desigur că unanim acceptată, că autoritățile administrației publice de nivelul 2 sunt niște structuri amorfe, ar urmea să fie lichidate și urmează Consiliile Raionale atribuții divizate, de trecut la fie o altă subziune, create preturi, create alte gen de autorități la nivel, la nivelul 2, fie regiuni, fie organizate structuri sub forma municipalității. Iarăși aici apar o subvenție de poziții, adică opinii pro și contra. Cert este un fapt că când vom crea anumite structuri, trebuie să le creăm într-așa măsură că asigurăm continuitatea serviciilor publice, să nu creăm acele lacune funcționale care ulterior se generează niște lapsuri care ar îngreuna viața cetățenilor, ceea ce nu și-o dorește nimeni. De asemenea, se pune problema financiară, iarăși că pentru a efectua o reformă de centralizare este nevoie să-i dai autorități administrative publice locale nu numai competență, dar și acel suport financiar, și iarăși se pune problema că permanent urmează a fi acordat nu numai suport financiar, dar și de personal și multe alte probleme de genul dat. Să vorbim despre reformă complexă, este foarte ușor, dar când ajungem să o implementăm în practică, este foarte dificil. De aceea s-a pus problema pe a crea, reamvitaliza această comisie paritară, care urmează să examineze pe ansamblu strategia, pe ansamblu mai multe domenii, dar concomitent de a lua niște segmente înguste și de a înlătura acele lacune sau de a crea niște norme mai simple pentru administrația publică locală. Noi știm foarte bine că legea administrației publice locale este o lege cadru, este, conține norme de blanchetă, iar normele de blanchetă ne retrimit la alte norme și de aici lucrurile se încurcă. De multe ori statul, administrația publică centrală în raport cu administrația publică locală ar trebui să funcționeze pe principiu, știți că dacă nu putem să-i ajutăm, măcar să nu-i încurcăm ca administrația publică locală să-și exercite atribuții în modul corespunzător. Pe subiectul dat, eu aș putea să vorbesc foarte mult și am spus că din propria experiență, dar cred că ar trebui să trecem deja la prezentarea panelurilor. Eu, ca în calitate de secretar general, pot să asigur reprezentanții administrației publice locale, nivelul 1-2, reprezentanțele, asociațiile reprezentative, nemijlocit, Calmul sau alte structuri mai profesionale. Am văzut, este domnul Ioniță, pe care am putea să discutăm pe anumite segmente, vedem cum structurăm agenda de comun acord, venim, discutăm, ne batem, dar până la urmă, adică modul la figurat am avut în vedere, dar până în final să prezentăm niște rezultate care să fie palpabile administrații publice locale, care de fapt nu, noi nu discutăm cu nimijlocit, cu primarii, în persoana primar, noi discutăm permanent cu administrații publice locale ca acel persoană care reprezintă comunitatea locală. Și adică drepturile și interesele lor, de fapt, vizează interesele cetățenilor care locuiesc într-o anumită, într-o una sau altă localitate. Pe
așa succint pe o mică notă introductivă, în rest colegii avem contacte și deja pe sectoare o să prezint acum deja doamna Turcanu, care din mijlocit a pregătit prealabil tot ceea ce urmează prezentat din cartea Cancelarei de Stat și pe secvențial o să mergem pe fiecare aspect în parte. Vă mulțumesc mult! Mulțumim foarte mult! Foarte mult, domnul Igor Tarmazan este proaspăt secretar general al Guvernului Republicii Moldova, ceea ce am reținut, domnule Tarmazan, că va trebui să dialogați mult și foarte mult cu reprezentanții administrației publice locale ca să nu mai vină reproșuri din tabăra acestui important segment al societății, că totuși dialogul e mai mult sporadic decât unul permanent. Eu pot vă asigur că lipsul de comunicare... Vă asigur că lipsul de comunicare noi nu o să ducem, iar soluțiile deja o să fie mai dificil, mai ales în situația în care sunt vizate aspecte financiare, suntem o țară săracă. Dar păi dacă faceți primul pas, trebuie să-l faceți și pe al doilea, să găsiți și bani. Mă întorc înapoi la vamă. Mulțumim foarte mult, domnul Tarmazan. Acum, domnul vicepremier... Așa, îi oferim cuvântul doamnei Svetlana Țurcanu, care este... secretar general adjunct al Guvernului. Ne-am mai întâlnit la dezbateri de acest fel. Doamna Svetlana stăpânește și ea foarte bine această tematică. Înțeleg că dedicația și vocația dumneiei astăzi ne va ajuta să înțelegem mult mai bine totuși de ce trebuie într-un final să fie făcută această importantă reformă pentru cetățenii Republicii Moldova și pentru stat în întregime. Onorată asistență! Stimați reprezentanții administrației publice centrale și locale, stimați reprezentanții ai corpului diplomatic și a partenerilor de dezvoltare, am o deosebit plăcere să vă salut și să menționez faptul că evenimentul de astăzi și de mâine va fi unul foarte important pentru activitatea Cancelarii de Stat, și anume faptul că pe parcursul acestor două zile se va contura viitorul sistem de administrație publică în Republica Moldova. Conceptul strategiei de reformă administrației publice și toate componentele acestui concept sunt printre prioritățile de bază ale activității Cancelarii de Stat. Acest concept a fost validat pe platforma Comitetului Interministerial de Planificare Strategică, a fost plasat pentru consultări publice și astăzi, anticipat, vă mulțumesc pentru toate propunerile, sugestiile, recomandările care dumneavoastră le veți înainta pe parcursul panelurilor, atelierilor de lucru pentru a perfecta proiectul respectiv și al definitiva. Care a fost necesitatea elaborării unei noi strategii de reformă administrației publice? În primul rând, strategiile precedente în acest domeniu sunt depășite în timp. Ele puțin erau fragmentate și nu se priveau ca un tot întreg, administrație publică centrală și administrație publică locală. Astfel spus, strategiile precedente în domeniul administrației publice au fost evaluate. O parte din acțiunile care nu s-au realizat, dar sunt actuale și la moment, vor fi preluate de noua strategie. Totodată, un alt considerent de un temei de elaborare a strategiei respective este faptul că recent a fost aprobată Strategia Națională de Dezvoltare Moldova Europeană 2030. Vectorul principal al acestei strategii este îmbunătățirea calității cetățenilor. Și unul din cele 10 obiective de dezvoltare durabilă care sunt prevăzute de Strategia Moldova Europeană 2030, anume obiectivul numărul 7, se referă la buna guvernare, se referă la consolidarea capacităților funcționarilor publici. Strategia respectivă este ca o umbrelă pentru celelalte strategii care așteaptă rândul să fie promovate pe fiecare sector. Astfel spus, și strategia noastră de reformă administrației publice i-a deschis calea aprobarea CND Moldova Europeană 2030. Un alt considerent
este provocarea către statul Republicii Moldova, pentru care le mulțumim partenerilor europeni, și anume obținerea statutului de candidat țară membră la Uniunea Europeană. De menționat că pe platforma instituției prezidențiale a fost validat un plan de acțiuni, un plan național al Republicii Moldova pentru a executa condițiile, cerințele puse de partenerii europeni. Una din cele nouă condiționalități prevăzute inclus în planul respectiv este condiționalitatea numărul 6, modernizarea administrației publice. Aici noi împreună cu dumneavoastră trebuie să promovăm strategia noastră de reformă administrației publice, termenul căreia este de aprobare decembrie 2022, finele anului curent. Acesta poate este cel mai important temei de elaborare a strategiei noastre. Și un alt aspect este că condiționalitatea 6 ne impune și promovarea unui program de formare profesională pentru funcționarii publici, pentru a face față provocărilor acestor condiționalități și cerințe. Și nu în ultimul rând, strategia de reformă administrației publice devine ca un instrument de distribuție, de identificare a resurselor financiare și umane, grație cărora noi trebuie să îndeplinim acțiunile prevăzute de strategie respective. Și poate cel mai important, strategia noastră devine ca un instrument de negociere cu partenerii de dezvoltare pentru accesarea fondurilor europene, ca să îndeplinim cu succes toate cele stipulate în prezenta strategie. Care este viziunea strategică a documentului nostru de politici? Evident că este preluat din Moldova Europeană 2030. Reiterez că obiectivul 7 dintre cele 10 obiective de dezvoltare durabilă a strategiei naționale de dezvoltare este asigurarea unei guvernări eficiente, inclusive și transparente. În context, am conturat și viziunea strategică a strategiei noastre, a documentului nostru, și anume, ținta anului 2030, o administrație publică eficientă, transparentă și responsabilă, de perfecționare permanentă, care oferă servicii accesibile și de calitate populației, astfel contribuind la bunăstarea societății și la consolidarea coeziunii sociale. De aici este corelat și scopul strategiei, repet, ținta anului 2030, statul Republica Moldova să dispună de o administrație publică capabilă să asigure condițiile pentru dezvoltarea sustenabilă a țării cu nivel ridicat de integritate și competență, capabilă să gestioneze cu eficiență serviciile publice, să câștige respectul și încrederea cetățenilor, să-și consolideze capacitatea de fundamentare a politicilor publice. Structura strategiei sau componentele și domeniile de intervenție sunt următoarele. Noi am conștientizat că trebuie să fie o strategie unică, atât pentru administrația publică centrală, cât și pentru cea locală, atât pentru management funcțiilor publice, cât și pentru serviciile publice. În context, domeniile de intervenție sau componentele structurii viitoare strategii constă în următoarele. Primul, managementul funcției publice, instituțiile administrației publice, sistemul de politici publice și planificare strategică, digitalizarea serviciilor publice, simplificarea procedurilor și debirocratizare. Și nu în ultimul rând, poate cel mai sensibil component, cel mai solicitat și așteptat de cetățeni, administrația publică locală. Mă voi referi pe scurt la toate aceste 5 componente în următoarea structură. Provocările la moment, obiectivul general pentru fiecare compartiment, obiectivele specifice și voi veni rapid cu unele intervenții de politici care la moment se preocupă Guvernul și Cancelarea de Stat. Unele din acestea de acum au fost vociferate de doamna prim-ministru. Primul component, managementul funcției publice. Provocările din domeniu dumneavoastră le cunoașteți. Neatractivitatea meseriei de funcționar public, salarizarea modestă a acestora,
lipsa unui sistem informațional integrat al funcțiilor publice, lipsa unui program de formare profesională și a unui program de ierarhizare în carieră a funcției publice. În context, ne-am stabilit obiectivul general pentru compartimentul dat, un sistem al funcției publice integru și competent, care reușește să gestioneze cu eficiență serviciile publice de calitate și accesibile, prin profesionalism și stabilitate, se are în vedere memoria instituțională să păstrăm, susținute de un sistem transparent de management al resurselor umane. Obiectivul general este desfășurat prin obiective specifice, cum ar fi cadru normativ bine definit, corelat cu standardele internaționale și nu în ultimul rând cele europene, nivel competitiv de remunerare, recrutare și promovare în funcția publică. Despre faptul acesta a vorbit doamna prim-ministru, că se lucrează la moment la un concept nou de salarizare pentru funcționarii publici în contextul motivării acestora de a angaja în funcția publică și un sistem modern de formare profesională a funcționarilor publici. Ca direcții de intervenții la capitolul respectiv, mă refer prin prisma condiționalităților pentru procesul de aderare, elaborare și promovare unui program de formare profesională pentru funcționarii publici din sistem. Instituirea unui registru sau unui sistem informațional integru al funcției publice, nu în ultimul timp corelat cu registrul salariaților, care la moment este gestionat de către Ministerul Finanțelor și Serviciul Fiscal de Stat, inclusiv și dosarele electronice a funcționarilor publici. Da? Tot aici vom îmbunătăți colaborarea cu Institutul de Administrare Publică pentru ca în comandă de stat, care noi anual o elaborăm, să revizuim tematicile sau cele subiecte de interes pentru funcționarii publici și nu în primul rând pentru funcționarii publici din administrația publică locală, care deseori ne roagă să consolidăm competența ce ține de scrierea proiectelor europene. Iată, la subiectul respectiv trebuie împreună să chipzugim cum să ajutăm angajații primăriilor de a scrie proiecte europene, de a extinde statul de personal al acestora cu specialiști în domeniul atragerii investițiilor și promovării patrimoniului exportului în comunitate sau în regiunea respectivă. Următorul component sunt instituțiile administrației publice, atât ministeriile cât și autoritățile administrative centrale. După cum a spus și doamna prim-ministru, o provocare la acest compartiment este faptul că cadrul de reglementare este fragmentat. Avem diferite sisteme de salarizare. Nu sunt clare condițiile de autogestiune la instituțiile publice. Cadrul normativ include mai multe tipuri de instituții publice, bugetare, cu finanțare mixtă, la autogestiune. Astfel ne-am impus în comun cu suportul delegației Uniunii Europene la Chișinău, s-a angajat un expert de talie internațională și împreună cu Cancelarea de Stat revizuim la moment cadrul normativ de activitate a instituțiilor publice, astfel ca să-l uniformizăm, să avem un sistem bine gândit de salarizare, activitate, funcționare și așa mai departe, ca să nu fie reguli contradictorii de activitate. Obiectivul general acest compartiment este un sistem instituțional consolidat cu definirea clară a mandatelor, delimitarea clară activităților, după cum cunoașteți, activitate de elaborare pentru ministeri, de implementare pentru autoritățile din sector, pentru emiterea actelor permisive agenției și, nu în ultimul rând, pentru efectuarea controalelor pentru inspectorate. Ca obiective specifice, evident, trebuie să perfectăm cadrul normativ de reglementare în domeniul instituțiilor publice, sistem de management
unitar, cum am spus, sistem de salarizare și condiții de autofinanțare. Și acum profit de ocazie să mulțumesc partenerii proiectului Sigma, care ne-a ajutat să desfășurăm o analiză funcțională a sectorului, atât ministerile cât și autoritățile din sector, și astfel noi în compartimentul 2 vom veni cu norme concrete, juridice, în ceea ce privește optimizarea instituțiilor publice și autorităților publice prin prisma eficientizării banilor publici. Următorul compartiment este sistemul de politici publice și planificare strategică. Stimați colegi, aici noi avem o insuficiență ce ține de promovarea actelor normative și a documentelor de politici publice. Trebuie să consolidăm capacitatea de analiză, analiză sectorială când promovăm proiecte de acte normative, și nu numai la etapa de elaborare, la etapa de promovare, monitorizare și evaluare. Vreau să zic că strategia respectivă noi vom evalua-o atât intermediar în anul 1926, cât la sfârșitul anului 2030. Obiectivul principal la compartimentul sistemului de politici publice, de fundamentare politicilor publice, este un proces din fundamentare bazat pe dovezi. Să îmbunătățim corelarea cu identificarea costurilor și a resurselor de finanțare, și să creștem semnificativ consolidarea instituțională ce ține de monitorizare. Tot ce propunem noi să nu rămână doar pe hârtie ca promovare proiectelor, dar să se găsească implementare, să găsim un mecanism eficient de aplicare a normelor respective în practică. Ca obiective specifice, evident că este un cadru de reglementare bine definit, integrarea procesului de monitorizare în implementarea politicilor și, nu în ultimul rând, consolidarea procesului de consultare publică și de transparență în procesul decizional. Următorul component, digitalizarea serviciilor publice, simplificare și debirocratizare. Ca provocări la moment, existența sistemelor informaționale multidimensionale. Fiecare sector dispune de mai multe sisteme informaționale, deseori acestea nu sunt integrate într-un sistem pe sector. Deseori nu este conexiunea, interacțiunea între aceste sisteme informaționale. Lipsa unei abordări comune de furnizare serviciilor publice electronice, insuficiența utilizării semnăturilor electronice. Astfel spus, ca obiectiv general pentru digitalizarea, sporirea calității serviciilor publice, este că administrația publică trebuie să ofere servicii de calitate prin utilizarea tehnologiilor moderne, tehnologiilor informaționale și a celor inovatoare. Astfel, ținta 2030 la compartimentul respectiv este o societate digitală aptă să utilizeze toate oportunitățile oferite de tehnologiile informaționale din sistem. Ca obiective specifice, evident că este revizuirea și automatizarea procesului de prestare a serviciilor publice, revizuirea tuturor procedurilor de furnizare a serviciilor publice și simplificarea la maxim unde este posibil, consolidarea sistemului e-guvernare și, nu în ultimul rând, ne-am impus să operaționalizăm un sistem informațional pentru autoritatea administrației publice locale, și aici să fie implicați mai mulți actori, cum ar fi reprezentanții guvernului în teritoriu, oficiile teritoriale, cum ar fi serviciile desconcentrate și, nu în ultimul rând, primarii, nivelul 1, nivelul 2, astfel ca toți împreună actorii din teritoriu să contribuie la dezvoltarea serviciilor pentru cetățeni mai aproape de aceștia, la un preț accesibil și de calitate. Și ultimul component al reformei noastre strategii este administrația publică locală. La acest compartiment poate provocările sunt mai mari, mai ample. În statul de personal a primăriilor sunt 3-5 lucrători. Depinde de numărul de locuitori în localitate, poți fi 5-7. Cum am spus, același primar îndeplinește funcție câteodată și de inginer cadastral, de completarea în calitate de utilizator la diferite servicii informaționale. De aceea noi conștientizăm și trebuie să ajutăm administrația publică locală în extinderea personalului, în consolidarea capacităților acestora,
deseori se impune problema de delimitare a proprietăților, a terenurilor și așa mai departe. Astfel, una din prioritățile acum a actului de guvernare este de a delimita clar proprietățile, cele imobile care nu sunt funcționale economic la nivel de administrație publică centrală, să le transmitem la local, să le punem în circuitul economic și așa mai departe. Ca obiectiv general al componentului respectiv este sporirea capacității instituționale a administrației publice locale de a furniza servicii publice adecvate și accesibile populației, consolidarea financiară acestora, fiindcă sunt atribuite multe competențe, dar nu sunt acoperite de resurse financiare și, evident, că implementarea politicilor de dezvoltare socio-economică la nivel de localitate. Ca obiective specifice, proces de consolidare voluntară și regională. În ultimul timp am participat la diferite platforme de discuție privind promovarea reformei teritorial-administrative și vreau să vă spun cu certitudine că toți sunt conștienți că o reformă administrației publice locale evidentă. Toți sunt conștienți că această reformă trebuie să fie efectuată etapizat. Nu suntem la moment gata pentru o revoluție în sistemul respectiv. Trebuie să consolidăm capacitățile instituționale la nivel de primărie, la nivel de administrație publică locală, să revizuim competențele la nivel de etapa intermediară, consilii regionale și de ce nu poate o parte din aceste competențe fi excluse sau transmise la nivelul administrației publice locale de nivelul 1. Noi acum, pe platforma Cancelarii de Stat, examinăm aceste competențe pentru ambele niveluri și acoperirea acestora la moment cu resurse financiare și umane. Astfel spus, obiectivul principal sunt desfășurate prin obiective specifice, creșterea autonomiei locale, după cum a spus și doamna prim-ministru, s-a revigorat activitatea comisii paritare, sunt în proces de creare grupuri de lucru 7 care vor examina subiectul administrației publice locale sub diferite aspecte, finanțe publice, infrastructură, sănătate, educație, mediu, prestare serviciilor publice și sunt ferm convinsă că toate constatările, propunerile acestor grupuri de lucru noi le vom lua în considerație la definitivarea componentului respectiv. Acțiuni imediate, grație dumneavoastră, vom definitiva strategia respectivă. Vom identifica împreună intervenții de politici, acțiuni prioritare, vom identifica riscurile și impacturile, vom deschide procesul de monitorizare și evaluare a strategiei și vom desfășura un proces participativ, consultiv, în cadrul căruia se înscrie și evenimentul de acum, astfel spus, noi împreună, până la finele anului, trebuie să promovăm și să aprobăm prin hotărâri de guvern strategia respectivă. Vectorul strategiei, reiterez, rămâne modernizarea administrației publice și aceasta va avea rod în zbândă datorită nouă împreună cu dumneavoastră implicării tuturor actorilor, inclusiv actorilor politici și a factorilor de decizie. Eu vă mulțumesc de atenție, vă mulțumesc că anticipați de toate propunerile și sugestiile care vă parveni astăzi și mâine. Suntem o echipă, mergem în continuare și vă mulțumesc mult pentru implicare. Toate bune, sănătate și cer senin! Mulțumim mult, doamna Țurcanu. Am impresia că am ascultat un fel de tatăl nostru al acestei strategii. Atât de bine l-ați prezentat că acum nici nu știu dacă cineva își permite să vă pună o întrebare, dar eu am să îl întreb poate pe domnul secretar general al guvernului. Când pornește și când se sfârșește această reformă? Pentru că cetățenii au acordat vot de încredere ca Moldova să ajungă în UE, dar fără inclusiv și această reformă, e greu de crezut că Moldova va ajunge, nu e? Orice reformă implică și niște riscuri și niște, să spunem așa, critici, dar ne asumăm chestia dată și cât mai curând posibil. După ce ajungem, după ce punem la punct și ajungem la un anumit consens cu toți factorii implicați în această reformă, atunci aș se lansează. Mai sunt niște constrângeri legale în partea și ține de efectuarea anumitor
reorganizări prin prisma cadrului normativ și a hotărârilor curții constituționale, adică cu un an de zile înainte de efectuarea unor noi alegeri, dar urmează colegii deja să o cizelează, să vedem în ce limite ne încadrăm. De aceea, cât stăteam aici, unul din primari mi-a transmis un mesaj și a solicitat o concretizare pe anumite aspecte. Adică în partea știmii, când în discurs m-am expus la localități artificiale sau la raioane artificiale. Sunt și localități care au fost create pe parcurs în perioada sovietică, da? Ele nu sunt localități artificiale, ele au fost create în acea perioadă, ele acum sunt localități vii cu cetățenii Republicii Moldova. Când se ajunge la un întor comun, în partea știmii de reorganizare, reforma administrativă teritorială și reforma structurilor, să spunem, administrații publice locale, atunci deja când este un consens, după aceasta va procede însăși la. Domnul Talmazan, dar în toamna anului viitor vor fi aleși 898 de primari. Noi vom propune această reformă, dar totuși sunt niște etape care trebuie să le parcurgă și forul legislativ decide, nu organul executiv. Când se ajunge la un consens unanim, atunci se va adopta. Eu nu pot să dau acum niște termeni fixe. Mulțumim foarte mult pentru acest răspuns. Îmi amintesc că acum un an, împreună cu colegii de la comunitatea mea, am mers în 10 localități din Republica Moldova, în toate regiunile și am discutat acolo inclusiv cu omul de la firul ierbii, să vedem ce își dorește el. El își dorește să scape de mită, el își dorește să nu mai fie acest fenomen corupție atât de înrădăcinat, atunci când el trebuie să treacă pragul instituțiilor care îi oferă în primul rând acte de primă necesitate. Iată de ce, inclusiv în componența cabinetului de ministri a fost instituită și o nouă funcție, domnul Țurcanu este vicepremier pentru digitalizare. Domnule Țurcan, ceea ce am reținut eu de la omul simplu, că acest computer nu ia mită. O să încercați totuși în cât timp o să vă reușească? Cam omul de acolo, de la Măgurele sau de la Mereșăuca sau de la Valea Tresteni, să zică că e mulțumit de calitatea serviciilor care îi se prestează, mai ales atunci când merge și ia acest act atât de mult de care are el nevoie. Bună ziua, stimați colegi! În primul rând, dați-mi voie să vă spun că suntem foarte bucuroși că acest subiect se regăsește în acest dialog, în această discuție, digitalizarea fiind parte a unor reforme fundamentale pe care statul nostru le operează. Într-adevăr, noi nu venim în acest dialog cu temele nefăcute. Noi avem un parcurs deja pe segmentul digitalizării care iată astăzi aceste rezultate pe care le-am atins în ultimul deceniu, dacă e să numărăm acești ani, pot fi și cu certitudine vor da roade și în reforma administrației publice. Într-adevăr, cu serviciile publice, noi purificăm relațiile dintre consumatori și stat. Prin consumatori mă refer atât la cetățeni, la mediul de afaceri, dar și la instituțiile statului între ele, fiindcă e prea multă ineficiență în unele cazuri, e prea mult schimb de hârtie, prea multe documente se semnează olograf și care duc la niște procese care nu neapărat sunt foarte transparente, munți de hârtie, dacă doriți, îi cheltuim în birocrație atunci când avem o altă alternativă. Alternativa de a consuma tehnologie, alternativa de a oferi cetățenilor acel confort pe care ei și-l doresc. În primul rând, axa priorităților noastre pe domeniul de digitalizare, așa cum ați auzit și de la cei care au luat cuvântul înainte de mine, sunt serviciile publice, digitalizarea serviciilor publice. Noi ne dorim un stat non-intrusiv, un stat aproape invizibil atunci când vorbim despre serviciile publice și birocrația asociată cu ele. Noi ne dorim niște servicii pe care le vrem să le accesăm atunci când noi dorim și nu când statul ne impune, de unde noi dorim și nu de unde statul ne forțează să ne deplasăm, să plătim cum noi dorim și nu cum statul ne impune, de exemplu, sau autoritățile statului ne impune o formă sau alta, pe care nu neapărat este cea mai convenabilă formă. De aceea, în ultimul deceniu, dar mai accelerat în ultimii
câțiva ani, atunci când, 2-3 ani, când am pornit cu procesul de modernizare a serviciilor, un proces care de fapt vine să regândească din temelie ce înseamnă un serviciu public. În această perioadă am pus bazele unei guvernări digitale care să ducă la niște servicii eficiente. Ce anume am făcut? Am dezvoltat o serie de servicii digitale, fiecare răspunde de o anumită preocupare, fie că serviciu de plăți, fie că e serviciu de autentificare și semnătură, de exemplu, fie că e serviciu de notificare, fie că platforma de schimb de date. Fiecare din aceste servicii știe să facă un lucru, dar știe să-l facă foarte bine. Și atunci sectoarele, cum ar fi educația, domeniul fiscal, cum ar fi asistența socială, atunci când își construiesc serviciile lor către cetățeni, reutilizează aceste platforme, aceste servicii și mult mai rapid, mult mai sigur și mult mai securizat livrează aceste servicii. Este adevărat că accentul până acum a fost pus pe administrația publică centrală. Este adevărat că acționăm cu resurse limitate și, cum spun englezii, ar trebui să ne alegem bătăliile, choose your battles. Am fost nevoiți, într-un fel, să nu ne dispersăm prea mult în localitățile țării noastre, dar să ne concentrăm eforturile pe crearea acestei baze, acestui fundament. Dar asta nu înseamnă, sub nicio formă, că nu am avut un dialog cu autoritățile locale, cu asociațiile care reprezintă autoritățile locale, și aici în primul rând mă refer la Congresul Autorităților Publice Locale din Moldova, pentru a studia, a analiza care sunt preocupările acestor autorități în raport cu serviciile publice. Și în toate documentele de instituire a soluțiilor digitale pe care le-am enumerat anterior și sunt multe, multe altele, am prevăzut posibilitatea de utilizare acestor soluții de către autoritățile locale. Cu titlul de recomandare, evident, însă acest titlu de recomandare este impus de această orânduire de autonomie a autorităților locale. Dacă doresc, dumnealor, atunci sunt binevenite, sunt foarte îndemnate să reutilizeze aceste platforme digitale. Mai mult, avem astăzi 35 de primării care au făcut deja acest lucru și într-un fel sau altul consumă servicii digitale centralizate pentru necesitățile lor, pentru serviciile lor locale. E un număr mult prea mic când comparăm cu numărul total de primării, dar este un prim pas pe care noi am dorit să-l amplificăm și de aceea ne-am angajat în acest dialog. Și de aceea acest capitol în strategie, în conceptul de strategie, l-ați văzut, dar și în strategia de reformă administrației publice, acest capitol pe digitalizare și pe modernizarea serviciilor. Câteva cuvinte despre modernizarea serviciilor. Ce înțelegem noi, de fapt, prin niște servicii publice modernizate? E un proces mai complex, unul care, în primul rând, elimină servicii. Cele mai bune sunt serviciile, cele care nu există. Deci nu avem nevoie de ele. De multe ori sunt niște servicii învechite care cumva au rămas ca moștenire. Servicii care se dublează, servicii care se repetă cumva. Deci noi, în primul rând, prin acest proces de modernizare, țintim în a elimina serviciile inutile, așa numitul proces de raționalizare serviciilor. Din acele servicii care rămân, le trecem printr-o sită, printr-un filtru care se numește reinginerie. Un proces prin care privim către serviciile publice, către autoritățile publice, către stat, prin prisma consumatorului, prin prisma celui care altfel ar trebui să stea în rând, să piardă timp, să piardă bani, să piardă o grămadă de emoții la ghișeele instituțiilor. Principiile pe care se bazează reingineria este eliminarea de vizite fizice, eliminarea de documente, aducerea în procesele administrative a cât mai multor tehnologii digitale, pentru că, într-adevăr, tehnologiile digitale nu iau mită, sunt imparțiale și atunci când își îndeplinesc anumite funcții, o fac cu
o fac la rece, să zicem așa, cu imparțialitatea necesară. După ce trecem procesul de reinginerie, și aici sunt niște tehnici care implică, de fapt, chiar consumatorul, adică nu facem o reinginerie din oficiu, implicăm consumatori, consumatori ali, care vin și să ne spună care sunt problemele lor și să încercăm să le rezolvăm. După ce trecem această etapă, doar după acest lucru, trecem la digitalizare. Noi nu ne dorim niște soluții digitale ineficiente. Nu mai dorim să pierdem bani pe a digitaliza gunoaie. Până nu trecem procesele prin niște reforme gândite, până nu avem acest proces centrat pe beneficiar, nu procedem la digitalizare. Dacă am făcut acest lucru și am și digitalizat serviciile, venim către cetățeni cu posibilitatea de a accesa și a interacționa cu instituțiile în cadrul acestor servicii, de la distanță, cum doresc ei, când doresc ei, de unde doresc ei, de pe orice meridian s-ar afla. Acest lucru este necesar tuturor cetățenilor din țară, dar este cu atât mai mult necesar și cetățenilor din diasporă, cei care contribuie la funcționarea acestui stat, dar cei care sunt împrăștiați pe multe meridiane. Serviciile digitale sunt cei ce îi poate readuce în comunitatea noastră, cei ce îi poate ține alături de averile lor pe care ei au plecat, dar ele sunt aici, de copiii lor care merg aici, la grădinițe, la școli, de părinții lor care aici își petrec pensia cu o îmbătrânire decentă. De aceea, pentru noi, acest model de prestare serviciilor este dominantă. Totuși, nu trebuie să ne facem iluzii sau să ne creăm falsa impresie că de mâine toată lumea va consuma servicii exclusiv digital. Avem o problemă de capacitate, de alfabetizare digitală, așa numită, problemă pe care o putem depăși doar în timp. Știm cu toții că cei care vin în urma noastră, generațiile noi îi numim născuți digital sau digital native, sunt cei care au crescut cu tehnologia în mână și pentru ei nu constă o provocare să acceseze un serviciu digital al unei instituții publice. Însă pentru mulți care de vârsta a treia, de vârsta a patra poate, ar fi o provocare să acceseze serviciile publice de sine stătători. De aceea, centrele unificate prestări servicii, lansate în satele Moldovei, prin programul CUPS, așa numitul Centre Unificate Prestări Servicii, prin care l-am pilotat acum recent cu 17 localități, venim cu serviciile digitale mai aproape de oameni. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că la aceste centre, oamenii pot merge fără a se deplasa la centru regional măcar, sau cu atât mai mult la Chișinău. Pot merge și își pot solicita serviciile de care au ei nevoie. Și acolo, fiind asistați de cineva care știe să mânuie computerul suficient de bine și are și anumite drepturi în sistemele informaționale, depune cereri pentru servicii, obține rezultatul serviciilor chiar în localitatea lor. Aceleași instrumente digitale pe care noi, cei care știm să le consumăm de sine stătători, sunt reutilizate și în cadrul acestor centre unificate de prestări servicii. În acest an vom lansa încă cel puțin 65 de noi centre de prestări servicii, dărind cu cele 17, dar cred că în viitorii ani, după solicitările domnilor și doamnelor primari din localitățile Moldovei, cred că acest număr va crește și mai mult. Câteva cuvinte despre o platformă pe care autoritățile locale o așteaptă foarte mult. Dărind cu serviciile publice, ne dorim și niște procese administrative eficiente. Știm că noi în ministerie, de multe ori, cu toate finanțările lor, nu avem suficient capacitate pentru a crea soluții digitale bune pentru administrația publică. Cu atât mai mult în autoritățile locale, unde avem și mai mare anemie de cadre talentate și mai ales că specialiștii din acest domeniu sunt niște specialiști scumpi. De aceea, noi, împreună cu dumneavoastră, am luat decizia de a crea o platformă digitală
pentru toate primăriile, o platformă pe care guvernul să o instituie și să o ofere tuturor primăriilor pentru a o utiliza. Prin intermediul acestei platforme va fi posibil, și această platformă, iarăși, primele funcționalități în această platformă vor apărea în acest an, în următoarele 12 luni, iar prin intermediul acestei platforme, autoritățile locale vor putea avea acces la resursele, la resursele informaționale ale statului, la registre, la situația fiscală, la situația din bugetul asigurărilor sociale, să-și vadă cine sunt beneficiarii de asistență socială de la ei din raion, din localitate, să-și poată gestiona patrimoniul primăriei, să poată interacționa cu alte instituții în format digital. Platforma e-APL va face acest lucru. Noi, împreună cu dumneavoastră, cu colegii de la Congresul Autorităților Locale, spicuim și identificăm aceste cerințe. Și ultimul mesaj pe care doresc să îl adresez în fața dumneavoastră astăzi este despre capacitatea umană. Ceea ce facem noi pe dimensiunea de digitalizare, ceea ce faceți dumneavoastră în activitatea de zi cu zi, este pentru oameni. Pentru oameni pregătiți în a consuma servicii digitale, noi avem mesaje foarte clare: consumați online de sine stătători. Pentru cei care urmează să îmbrățișeze acest nou model de livrare serviciilor, de consum a serviciilor, îi încurajăm să obțină anumite competențe digitale, elementare. Și în acest program de creștere competențelor digitale, ne angajăm cu mai multe instituții ale statului, cu companii private, așa cum au făcut-o țările baltice în ceva ani în urmă, vreo 15-20 de ani în urmă, într-o campanie de vreo 6 luni de zile, au crescut alfabetizarea țării cu vreo 10%, ceea ce înseamnă foarte mult pentru Republica Moldova, fiindcă 10% suplimentar însemna cu 10% mai puțin șomeri sau cu 10% mai multe locuri mult mai competitive. Să știe clar că cel care stăpânește computerul are mult mai mare șansă să fie angajat în câmpul muncii. Asta în afară de faptul că pentru autoritățile locale vom desfășura mai multe traininguri pentru a pregăti funcționarii noștri din autoritățile locale pentru noua era digitală. Doar împreună, doar cu eforturi comune, vom putea crește ceea ce ne dorim foarte mult, cei din echipa digitalizare, să avem împreună o societate digitală, o națiune digitală. Vă mulțumesc mult și sunt alături de dumneavoastră pentru a vă răspunde la orice întrebări. Mulțumesc! Da, cel mai probabil și din sală o să avem multe întrebări pentru domnul Iurie Țurcanu, care este vicepremier pentru digitalizare, dar mi-am amintit acum despre un dialog pe care l-am avut, domnule Țurcanu, cu un antreprenor de la Ungheni. El a venit din diasporă, a investit banii pe care i-a câștigat peste hotare și a decis să mai cumpere 30 de cote de la săteni. Sătenii sunt și ei plecați peste hotare și au spus că numai nu ne convingeți să venim acasă, pentru că să poți obține un act de moștenire astăzi în Republica Moldova e mai degrabă să parcurgi nu știu câți kilometri decât să vii aici și să îndeplinești toate formalitățile. Iată ce îi spuneți acestui antreprenor care de un an de zile încearcă totuși să-și extindă afacerea, dar nu poate pentru că deznodământul acestei probleme vine cu greu. Va avea el șanse totuși să rezolve mai ușor această problemă? Pentru antreprenori, noi avem o direcție nouă formată, mă refer noi, am în vedere statul, în cadrul Consiliului Economic al Primului Ministru, dar ghidată sau în sub leadership-ul Ministrului Economiei, un grup de lucru pentru dereglementare sau debirocratizare, pentru a elimina toate barierele din fața antreprenorilor. Știu că sunt încă multe probleme legate de actele de moștenire, sunt multe probleme legate de apartenența terenurilor, mai ales a celor care au plecat peste hotare, și sunt mulți din fermieri care doresc să-și consolideze parcelele ca să le poată preluca eficient și întâmpină diferite obstacole de orice ordin. Eu îi încurajez pe acești antreprenori să utilizeze oriunde este posibil serviciile digitale pentru a-și economisi timp,
și să insiste la autoritățile statului pentru a schimba și legile, fiindcă digitalizarea nu înlocuiește statul. Digitalizarea se bazează pe niște, pe un stat de drept, pe niște legi pe care le gândim, le dezbatem și le îmbunătățim împreună. Dacă legislația va fi optimizată și va fi adusă la, la nivelul la care va fi foarte ușor de obținut aceste certificate, fiți sigur că noi, cei de la digitalizare, într-o lună de zile venim și cu soluția digitală ca să rezolvăm problema omului. Da, Doamne! Așa, acum o să-i transmiteți microfonul domnului Adrian Iermurache, care este co-director executiv Institutul pentru Reforme și Politici Europene. Apropo, sectorul asociativ are evaluări foarte bune și chiar care merită să fie luate în calcul de către cei care guvernează Republica Moldova. Eu l-am avut ca interlocutor pe Adrian și mi-a lăsat o impresie excepțională că ar putea și el probabil să vină să facă parte din echipa guvernamentală, pentru că atât de mult e interesat de ceea ce trebuie să se întâmple în pe parcursul anilor cu implementarea acestei reforme importante, reforma administrației publice. Adrian, te rog. Da, bună ziua! Vă mulțumesc, doamna Valentina, pentru această încurajare. Doar că probabil astăzi am lux să vorbesc mai mult din perspectiva sectorului asociativ decât din perspectiva guvernului. Și, în primul rând, bine, eu o să revin la subiect, strategia și ce trebuie să înțelegem și probabil ceea ce a punctat și doamna secretar general adjunct, doamna Țurcanu. La etapa aceasta noi vorbim, de fapt, despre conceptul strategiei, viziunea. Ceea ce este un element foarte și foarte macro, setează cadrul mare, dar noi nu trebuie să ne ascundem după detalii și să înțelegem că diavolul se ascunde în detalii, de fapt. Și atunci când vom veni cu detaliile, strategia propriu-zisă, programele de pune în aplicare, planurile, cred că alea trebuie să fie numai puțin decât așa discutate, în format larg, unde să fim siguri că acțiunile pe care le va asuma guvernul sunt cele mai potrivite, cele mai bune și care răspund, de fapt, cetățenilor. Acum, dacă revenim propriu-zis la documentul propriu-zis, care se propune a fi discutat și, într-un final, probabil aprobat, evident că este extrem și extrem de oportun și important, mai ales în contextul în care noi vorbim despre nou statut de țară candidată, vorbim despre noua strategie națională de dezvoltare, care ne obligă, de fapt, să avem un nivel mai înalt de performanță a administrației publice, atât la nivel central, cât și la nivel local. Cât privește diferența de acest document care se propune față de documentele anterioare la subiect, probabil singurul element sau cel mai inovator element care îl găsim aici și ambițios în același timp este ceea ce vizează componenta de administrație publică locală sau reforma administrației publice locale și cumva s-a plecat de la niște chestii foarte generice și deja se vorbește mai clar cu subiect și predicat despre o reformă administrației publice locale, inclusiv o reformă administrativ-teritorială, o administrație mai eficientă. Și acesta este lucru pentru care vreau să felicit guvernul, care are curajul, de fapt, să discute acest lucru și să se ambiționeze într-o astfel de reformă. Sper că o să reușească să și-o implementeze. Doar că vreau să atrag atenția la un singur element, la această reformă administrației publice locale, care înțeleg că va fi discutată mult mai pe larg, pe parcursul zilei de mâine. Provocările care se confruntă administrația publică locală nu sunt noi. Și capacități administrative limitate, și resurse financiare limitate, și servicii care se prestează cu o dificultate destul de înaltă. Dar în același timp, noi avem o lecție învățată pe o reformă a administrației publice locale. Deși sunt 20 de ani de atunci, în continuare gustul amar cred că este undeva în societate. Și cred că cea mai importantă lecție care s-a învățat din reforma anterioară, mă refer la cea din anii 98-2000 și ceea ce s-a întâmplat după ce s-a venit cu o contrareformă, de fapt, este dialogul, de fapt, și consensul. Din punctul meu de vedere, aceasta este cheia succesului unei astfel de reformă, că trebuie să vă vedem în ce maxim posibil să găsim acest consens între toți actorii. Eu știu că el nu va fi posibil să fie găsit 100%, eu știu că la un moment dat guvernul va fi pus în situația să ia anumite decizii. Dar ceea ce vin și de fapt ceea ce recomand colegilor din guvern este ca să încerce totuși să meargă pe această cale a consensului, să identifice această soluție
acceptată de majoritatea actorilor, în așa fel încât să nu ne pomenim într-un termen mediu-lung într-o inversare a reformei. Și acest consens probabil va putea fi găsit în momentul în care vom discuta și la acest capitol, reforma administrației publice locale, iar vom discuta cu detalii, modele, condiții, cum ne asociem, cine se asociază, care sunt criteriile și tot așa mai departe. Și în felul acesta putem să avansăm. Dacă facem excepție de reforma administrației publice locale și un pic despre partea de digitalizare, care anterior, de fapt, cumva era reflectată în alte documente de politici, nu se reflecta nemijlocit în documentul care viza reforma administrației publice, aici cred că putem să menționăm un aspect pe celelalte componente și mă refer la toate, și la managementul, și la instituții publice, și la managementul funcției publice, și la servicii publice, și toate așa, instituții sau ce mai este acolo. Provocările nu sunt noi pentru noi, ele sunt provocări absolut arhicunoscute, sunt provocări care deja cred că cu fiecare dintre noi avem un deja vu, noi cu toții le-am văzut, noi cu toții le-am discutat de multe ori anterior, le-am reflectat în diferite documente de politici și perpetuează și cumva ne învârtim în acest cerc vicios și administrația publică tot timpul apare cumva o administrație mai eficientă, mai puternică, mai motivată și nu știu cum ea devine mai ineficientă, mai slabă și mai puțin motivată. Și atunci cred că este un cerc vicios în care ne învârtim și din care nu reușim să ieșim. Și eu cred că aceasta este problema sau punctul de la care trebuie să pornim. La etapa aceasta, din punctul meu de vedere, dacă să mă rezum la concept, provocările sunt identificate relativ corect, obiectivele sunt setate destul de corect, urmează să vedem de fapt acțiunile și ceea ce urmează să se întâmple mai departe. Și o să mă refer poate un pic mai detaliat aici, când vorbesc despre administrație publică eficientă. Administrația publică eficientă, evident, deși și în documentele anterioare, eu nu vreau să anticipez aici, eu chiar îmi pun speranța că acest document va fi de fapt mai, nu că documentul propriu-zis va fi mai bun, procesul de implementare va fi mai bun. Deși în fiecare document cumva se regăsea că administrația motivată, administrația mai eficientă, în același timp administrația și funcționarii publici au devenit tot timpul sub diferite lozinci, politici publice relativ populiste, unde haideți să scoatem de fapt tot ce înseamnă motivația funcționarilor publici. Salarii nu cumva să le facem mai mari, că după aia ne vorbește rău poporul. Nu dăm pachete sociale mai mari, că e o problemă, că după aia tot ne vorbește rău poporul. Și aici nu mă refer doar la funcționari publici, mă refer și la demnitari. Nu este ok, deci noi vorbim astăzi despre demnitari care conduc guvernul, inclusiv domnul viceprim-ministru mai a rămas aici în sală, sau găsesc și colegii care conduc guvernul, dar noi vorbim despre niște elemente care trebuie să le recunoaștem că inclusiv aceste funcții trebuie să fie motivate, trebuie să fie atractive pentru toată lumea și trebuie să plecăm de la ceea ce înseamnă declarații foarte bune în documente de politici, declarații foarte bune în spațiul public, atunci când ajungem de fapt la nivel de funcționari publici, vorbim în continuare de o lipsă de elemente motivaționale și de fapt reducerea acestora de parcursul anilor. Și ați punctat foarte bine, doamna Țurcanu, legat de salarizare. Și a punctat și doamna prim-ministru la început și noi înțelegem că cuvântul cheie, de fapt, este motivarea financiară și după aia alte chestii. Și lucrul care mă deranjează un pic, știu că la nivel mondial sunt diferite practici atunci când vizează strategiile de reformă administrației publice, dar un lucru care, din punctul meu de vedere, se merita sau se merită în continuare, dacă tot se dezvoltă acest document, să vedem ce face cu componenta de management a finanțelor publice, de fapt. Și cum asigurăm o strânsă legătură, de fapt, între finanțele publice și ceea ce înseamnă administrație publică. Pentru că administrația publică eficientă cu finanțe publice reduse nu cred că poate să existe. Și aici iarăși o să vă dau la nivel de exemple. Noi nu avem un cadru normativ. S-a vorbit despre cadru normativ prost. Sau care trebuie, că era, cum era, desincronizat sau neconcordant între ele. Din punctul meu de vedere, noi am avansat destul de mult pe domeniul cadrului normativ, în domeniul managementului funcției publice, în domeniul administrației publice. Noi n-am ajuns să-l implementăm până la capăt, pentru că, de fapt, corelarea între ceea ce înseamnă administrație publică și ceea ce înseamnă sistemul de salarii în administrație publică, ele cumva au mers tot timpul pe piste diferite și, aparent, în acest document, în continuare, se merge pe piste diferite. Finanțele publice se duc în direcția lor, administrația publică se duce în direcția ei. Și atunci vorbim în continuare despre administrație publică care nu vine
sistemul de salarizare, sistemul de finanțe publice să se alinieze la administrația publică, dar invers. Administrația publică se aliniază la finanțele publice. Și noi vorbim despre instituții subordonate guvernului cu un sistem de salarizare mult mai atractiv decât instituția ale guvernului. Și aceasta cred că este o problemă care trebuie să o recunoaștem, să gândim cum facem de fapt salarizarea și finanțele publice să se alinieze la administrația publică și nu invers. Conectat cu finanțele publice și ca să argumentez încă o dată de ce este important ca finanțele publice să fie corelate cu tot ce înseamnă și toate prioritățile care le avem stabilite în această strategie de reformă a administrației publice, este atunci când vine vorba despre planificarea strategică. Da, am văzut planificare strategică bazate pe dovezi, am văzut planificare strategică bazate pe analize și apreciem foarte mult că se dorește să se meargă de fapt pe politici publice care mult mai, de o calitate mult mai înaltă. Dar iarăși lipsește, cel puțin la nivel de concept, nu am sesizat și sper că în varianta finală a strategiei acest lucru se va arăta, o corelare dintre politici publice și finanțele publice. Pentru că politici publice și planificare strategică fără resurse financiare înseamnă planificare de fapt care nu ne duce nicăieri și atunci, într-un final, doar vom vorbi că nu avem resurse financiare, implementăm în limita resurselor bugetare și o să ne pomenim iarăși de unde ne-am pornit și acest lucru l-a arătat de fapt evaluarea strategiei de reformă a administrației publice anterioare și evaluarea strategiei naționale de descentralizare. Două documente de referință care s-au folosit la elaborarea acestui document de politici. Ultimul element la care dar aceasta rămâne iarăși atunci când se va elabora strategia, se va elabora strategia propriu-zisă și probabil este pe vizează și pe domnul vicepreministru Țurcanu. Am regăsit în concept obiective similare undeva cu proiectul strategiei de transformare digitală 2023-2030. Și aceasta este doar o recomandare. Atunci când se va elabora strategia finală, ambele strategii, probabil când se va adopta versiunile finale, să încercăm maxim posibil cu titlul de recomandare aceste două documente de politici să nu se dubleze. Pentru că noi totuși vorbim de o optimizare a numărului de documente de politici și o sincronizare a lor perfectă, în așa fel încât să răspundă necesităților societății și mai puțin să fie de fapt o dublare între diferite documente de politici. Și ultimul element după care aici închei este termenul de aprobare. Am menționat doamna Țurcanu că se propune termenul de aprobare finalul anului 2022, adică decembrie 2022, ceea ce este în câteva zile sau într-o lună maxim. În condițiile în care încă strategia de reformă a administrației publice propriu-zis nu este publicată și noi nu am văzut un proiect de strategie de reformă a administrației publice, am văzut doar un concept, propunerea mea ar veni, dar iarăși nu știu dacă se acceptă sau nu de către guvern. Faptul că s-ar putea să se întârzie puțin cu aprobarea ei nu ar fi o problemă, ci mai bine să fie consultată propriu-zis strategia de reformă a administrației publice, în așa fel încât să ne asigurăm, chiar dacă o anumită întârziere va fi aprobată, termenul știu că este decembrie, dar dacă s-ar aproba cu o anumită întârziere, e mai bine să se aprobe cu o anumită întârziere, dar să avem o planificare pe 7-8 ani înainte făcută perfectă, decât să ne grăbim acum să o aprobăm, ca după aia să trebuie să revedem într-un termen foarte scurt. Atât să spun, vă mulțumesc mult! Mulțumim mult, Adrian Iermurache, co-director executiv, Institutul pentru Reforme și Politici Europene. O să am și o întrebare, dar pentru primarii care nu au înțeles atunci când am vorbit despre mită și corupție, nu am zis că primarii sunt cei care așteaptă mită de la cetățeanul din localitatea X, pentru că în Republica Moldova sunt zeci de instituții cu care interacționează cetățeanul Republicii Moldova, pentru că cetățeanul trebuie să treacă pragul acestor instituții și deseori, eu l-am citat pe omul simplu, el așa zice că trebuie să ajungă la un funcționar birocrat care fie că îi tergiversează rezolvarea problemei, fie că îi dă de înțeles că pentru a-și rezolva o problemă trebuie neapărat să se uite ce are în buzunar. Nu m-am referit în niciun caz la primari, așa că vă rog foarte mult să țineți cont de această constatare. Domnul Iermurache, dar ce s-ar întâmpla dacă autoritățile tergiversează această reformă în Republica Moldova? Vă referiți la reforma administrației publice locale care conclude și componenta administrativ-teritorială? Probabil se va întâmpla natural, pentru că noi în continuare asistăm de fapt la o administrație publică locală, a vorbit doamna Svetlana despre cifre, cifrele arată destul de prost la nivel local, noi vorbim despre administrație publică care suferă grav de fapt de ceea ce înseamnă efectiv limită,
Noi vorbim despre administrație publică care cât de mult nu și-ar dori primarul sau secretarul Consiliului Local să presteze servicii, nu o să poată cu resursele actuale, umane sau financiare, să le presteze. Și atunci, cum ieșim din acest cer vicios? Probabil nu vom ieși din acest cer vicios, în condițiile în care nu vom deschide, de fapt, acest subiect sincer și clar și să-l discutăm. De asta este ceea ce se va întâmpla, pur și simplu vom perpetua ceea ce se întâmplă astăzi. Dar ceea ce se întâmplă astăzi nu este bine, deci cu toți înconștientizăm așa. Deci înseamnă ca să facem să fie bine, haideți să vedem cum schimbăm lucrurile așa fel încât să fie bine. Asta este răspunsul. Mulțumim tare mult și pentru această precizare. Acum o să încercăm să luăm legătura cu Bruxelles-ul. Ar trebui să îl ascultăm și pe domnul Florian Hauser, care este reprezentantul Comisiei Europene. Se pare că am reușit să stabilim legătura, așa că vă ofer cuvântul și dumneavoastră să ne spuneți cât de importantă este această reformă pentru cetățeanul Republicii Moldova și pentru statul Republica Moldova, care are acest statut de țară candidată pentru aderare la Uniunea Europeană. Mulțumim mult că sunteți cu noi! Mulțumesc foarte mult! Mă vedeți și mă auziți bine? Nu am primit niciun feedback, așa că presupun că mă auziți și mă vedeți bine. Lucrez la Bruxelles în Direcția Generală Vecinătate și Negocieri și coordonez politica cu privire la reforma administrației publice și cu privire la gestionarea finanțelor publice. Asta înseamnă că lucrez cu 20 de țări din vecinătatea UE și voi face o prezentare generală a reformelor în desfășurare. Nu sunt un expert în ceea ce privește Republica Moldova, dar am auzit multe lucruri deja astăzi. Și să fiu sincer, am fost impresionat de prezentări și de conștientizarea cu privire la lucrurile care trebuie să fie implementate. De asemenea, am lucrat anterior pentru reforma administrației publice în interiorul UE. Și am auzit ce ați spus, cred că ați spus foarte des că trebuie să implementăm această reformă a administrației publice pentru că aderarea la UE necesită acest lucru. Și eu cred că e important să existe această motivație. Aceasta trebuie făcută în primul rând pentru Moldova și pentru cetățenii Moldovei. Noi nu prescriem un anumit tip de reformă, dar această reformă trebuie să fie funcțională și trebuie să fie în concordanță cu standardele europene. Atunci când am lucrat cu statele membre asupra reformei, am învățat câteva lecții. În primul rând, am învățat că dezbaterile pe care le aveți astăzi sunt similare în multe țări. În majoritatea țărilor există probleme în ceea ce privește îmbunătățirea administrației. Asta fiind spuse, există țări care stau mai bine la acest capitol și altele care stau mai prost. Există nevoi crescânde, există crize în diferite țări, există această tranziție digitală, există această tranziție verde care trebuie luată în considerare și ați vorbit de asemenea despre angajare. E greu să găsești oameni talentați. Nu doar dumneavoastră aveți aceste probleme. În același timp, s-a menționat faptul că nu e ușor să fie transpuse niște bune practici dintr-o țară într-o altă țară. Îmi amintesc când fostul cancelar, sunt german apropo, când a mers Angela Merkel în Estonia, unde avea loc transformarea digitală, a revenit în Germania și a spus, de ce nu putem să fim ca Estonia? Din păcate, e un model extraordinar, dar nu e ușor
ca acesta să fie transpus într-o altă țară și am avut multe probleme cu transformarea digitală. Deci, care ar fi un punct de pornire bun atunci când vorbim despre o strategie? Aș vrea să împărtășesc câteva lecții pe care le-am învățat eu despre gestionarea reformei administrației publice. Cred că primul aspect ține de construirea încrederii, pentru că fiecare reformă are câștigători și perdanți și există frici. Puteți să aveți cea mai bună strategie pe hârtie, dar dacă nu există încredere în această reformă, atunci nimic nu se va schimba. De fapt, multe strategii nu sunt implementate deloc sau sunt implementate doar parțial. Și cred că marea provocare ar fi ca strategia să fie reală. De obicei ne uităm la trei pași. Și cred că doamna prim-ministră a menționat asta foarte bine în discursul inițial. Domnul ei a spus că trebuie să avem un cadru corect. Și cred că asta este important. Dacă nu avem un cadru corect, dacă se dublează responsabilitățile, viața e foarte dificilă. Doar implementarea cadrului nu înseamnă că acesta va funcționa bine. Deci trebuie să ne axăm pe ceea ce cu adevărat funcționează. Și vreau să vă dau un exemplu. În calitate de Comisie Europeană, am insistat ca Republica Cehă să creeze și să implementeze un cod al funcțiilor publice, pentru că nu aveau așa ceva. Noi credeam că acest cod ar putea să ofere transparență în procesul de angajare și că va face administrația publică mai profesională, mai profesionistă. Odată ce Republica Cehă a implementat asta și după aceea am discutat despre asta cu administrația cehă, despre impactul acestei reforme, am descoperit că efectele scontate nu au fost atinse. Adică ceea ce a fost planificat nu a fost realizat. O strategie eficientă trebuie să livreze rezultate reale. De asemenea, este important să aveți un consens cu privire la ceea ce poate fi făcut. Există multe idei bune în teorie. Și cred că doamna Tatiana Badan a menționat foarte frumos mai devreme. Uneori ne uităm la administrație, spunea domnul ei, arată bine pe hârtie și uneori funcționează pentru că există încredere și ar putea, sau poate că nu funcționează pe hârtie, dar funcționează în practică, dar ar putea să fie scris pe hârtie și să nu funcționeze în practică. Deci, cred că uneori, pentru strategie, procesul este mai important decât produsul în sine. Dumneavoastră deja ați început cu această conferință ca să discutați cu toate părțile interesate și să creați un consens cu privire la ceea ce poate fi făcut. Îl aveți în audiență pe domnul Ferdinand Pot de la Sigma și noi avem un cadru pe care l-am elaborat împreună cu Sigma. Sigma l-a elaborat împreună cu noi, mai degrabă. Și e vorba de administrația publică, de asemenea, și cred că domnul Ferdinand va vorbi despre acest cadru. Acesta este un cadru extraordinar care ar putea să vă ajute să vă organizați strategia. Dar acesta este doar un cadru. În cadrul acestui cadru, ca parte a acestui cadru, există detalii și domnul Adrian a menționat că trebuie să vă uitați la detalii, să fiți atenți la detalii. Deci,
Haideți să ne uităm la lecțiile tipice învățate. Nu le-aș numi greșeli. Lecții tipice învățate din strategii. Adesea avem documente foarte mari cu liste foarte mari de sarcini și responsabilități. Dar adesea asta se termină cu faptul că avem o nouă procedură, o nouă lege. Și cu toate acestea, nu este clar cum se face schimbarea. Când aveți o organizare, trebuie să vă gândiți și la structura organizatorică care este neglijată adesea. Și nu trebuie să o neglijați dacă vreți să modernizați organizația. Ca să aveți schimbări adevărate, nu trebuie să fiți prea optimiști. Trebuie să luați în considerare și cultura organizatorică. Și poate că aveți administrații care sunt prea eratice, haotice. Nu vreau să condamn ierarhiile. Avem nevoie de ierarhii, de structură. Dar, de asemenea, trebuie să vorbim despre echipe. Trebuie să delegăm autoritate. Un alt lucru care adesea este o provocare este faptul că dacă nu aveți o prioritizare clară, adesea există o listă mare de sarcini și vreți să faceți totul deodată. Dar asta nu este posibil pentru că nu există capacitate pentru un astfel de lucru. Și unele sunt mai importante decât altele. Așadar, trebuie să luați în considerare faptul că problemele sau activitățile din reformă nu sunt de fiecare dată tehnice. Deci, trebuie să fiți gata să aveți niște rezultate, nu doar să bifați niște căsuțe, pentru că doar bifarea unor căsuțe nu va aduce la implementarea adevărată a reformei. Procesul de gestionare a strategiei poate și el să fie uneori irațional. De exemplu, în Austria, un loc cu multe mici municipalități, s-a oferit mai mult de 200 de recomandări cu privire la reforma administrației. Și Austria a încercat să implementeze această reformă și a făcut multe lucruri bine. De exemplu, au unit niște sectoare de vot, au economisit bani, au oferit servicii de mai bună calitate și au economisit mulți bani în ceea ce privește administrație și au menținut calitatea serviciilor. Cu toate acestea, guvernul local care a implementat această reformă a pierdut viitoarele alegeri. Deci, uneori, acest proces poate că nu este cel mai rațional. Trebuie să înțelegeți procesul politic și trebuie să găsiți o cale de ieșire. Și după cum a spus domnul Adrian mai devreme, aveți nevoie de un buget pentru reformă. Uneori există reforme frumoase pe hârtie care ar putea să vă și economisească unii bani, dar trebuie să țineți minte că aveți nevoie de un buget. Trebuie să aveți bani pentru implementarea acestor reforme. Deci, care sunt exemplele unor abordări bune? În strategia de reformă veți avea niște lucruri care sunt mai dificile și altele care sunt mai ușoare. Eu aș recomanda să încercați să țintiți lucrurile evidente, acolo unde domenii unde puteți să găsiți ușor consens, unde aveți sprijin, unde puteți să aveți succese și unde puteți să sărbătoriți aceste succese. Pentru că asta va crește încrederea în strategia dumneavoastră. Pentru că dacă sunt niște elemente vizibile pentru cetățeni, asta vă va ajuta să obțineți încredere din partea cetățenilor.
De exemplu, ar putea fi vorba de reducerea birocrației, de servicii mai bune. În majoritatea țărilor, transformarea digitală este mai ușoară decât alte domenii. Deci, aceste lucruri sunt ușor de văzut, dar, de asemenea, există lucruri importante, precum servicii partajate, sisteme de gestionare a resurselor umane în toate ministerele, să vă asigurați că aveți aceleași salarii pentru oamenii care fac aceleași lucruri. Uneori asta este dificil de realizat pentru că fiecare minister are propriul interes. Fiecare minister spune că vreau ca instituția mea să decide care este salariul angajaților, dar trebuie să existe un sistem unitar. Dacă puteți avea un sistem unificat de salarizare, cred că ar fi bine. Un alt lucru este să lucrați în ceea ce privește gestionarea muncii. În administrația publică există o fluctuație mare de cadre. Oamenii vin și pleacă și adesea cunoștințele sunt pierdute când oamenii pleacă din funcție. Deci ar fi bine să aveți platforme de partajare a informațiilor care ar putea să îmbunătățească capacitatea în ceea ce privește cunoștințele angajaților. Un alt lucru la care puteți să vă uitați atunci când lucrați între nivelul național și regional. Am avut niște proiecte interesante recent cu Republica Cehă și cu Polonia. În Republica Cehă, problema era următoarea: cum sprijinim municipalitatea în gestionarea dezvoltării orașului inteligent? Asta înseamnă tehnologii noi, infrastructură modernă, servicii mai bune și așa mai departe. Evident că dacă aveți multe municipalități mici, acest proces este greu de gestionat. Deci e nevoie de capacitate națională și de ajutor pentru a sprijini ca aceste lucruri să fie implementate la nivel local de asemenea. În Polonia exista un proiect pentru implementarea dezvoltării sustenabile, durabile. Uneori nu există capacitate la nivel național sau regional pentru implementarea acestor reforme. De aceea trebuie să existe și colaborare, cooperare între nivelul național și regional. Un alt lucru important atunci când aveți o strategie. Strategiile sunt mecanice adesea atunci când sunt gestionate. Există un obiectiv, acțiuni și vă așteptați la rezultate. Și cred că am spus deja că reformele nu sunt întotdeauna raționale. Deci trebuie să încercați unele lucruri. Cum puteți atinge obiectivul? Deci e bine să lucrați cu proiecte pilot. De asemenea, trebuie să elaborați o cultură, să dezvoltați o cultură în care este acceptabil să încercați lucruri, să testați lucruri și să eșuați. Asta este important în funcțiile publice, în administrația publică, pentru că adesea sunteți criticați pentru eșecuri, dar în realitate, dacă nu experimentați, nu învățați și nu puteți ști de la început cum vor funcționa lucrurile. Deci încercați să creați o cultură a eșecului, mai ales dacă aveți o strategie lungă. În 2028-2029, probabil că lumea se va schimba din nou, geopolitica se va schimba, vom avea alte crize. Deci trebuie să fiți flexibili. Este important întotdeauna să vă opriți și să vă gândiți în ce direcție merge strategia. Constant trebuie să o monitorizați și să fiți flexibili să vă adaptați strategia. Nu este un proces linear și mecanic. Și un alt lucru, nu știu dacă e o veste bună sau proastă în ceea ce privește data strategiei.
Procesul de reformă niciodată nu se schimbă, pentru că așteptările societății se schimbă. Și mă gândesc la colegii care își amintesc că am avut conceptul de gestionare a administrației publice. Adică spuneam că nu avem nevoie de servicii guvernamentale și așa mai departe. Și noi am încercat să revizuim lucrurile, dar asta a însemnat să reducem capacitatea umană. Dar acum avem atât de multe crize de gestionat că ne așteptăm că țara va gestiona aceste crize. Deci, e un concept destul de diferit și cred că veți fi de acord că avem nevoie de un stat, de un stat puternic. Nu e vorba de un stat cu funcții care nu au valoare, dar de un stat cu capacitate mare. Deci, o să repet din nou rapid care sunt provocările pentru administrație și pentru reforma dumneavoastră și cred că aceste lucruri deja au fost menționate. Cu toții avem o mentalitate de tunel, nu vedem imaginea mai mare, generală. Majoritatea problemelor cu care ne confruntăm nu sunt probleme ce țin doar de un sector. Dacă există criza COVID, criza socială, asta este o criză socială, medicală, economică și așa mai departe. Dacă există o criză geopolitică, e vorba de o criză energetică care se transformă într-o criză socială și așa mai departe. Deci trebuie să existe colaborare între ministere. Să nu fie abordată această problemă doar la nivel de un singur sector. Administrația trebuie să fie un angajator atractiv. Ați vorbit deja despre salarii, dar cred că e mai mult de atât. E vorba și de încrederea în stat. E vorba de imaginea statului care ar putea fi capabil să îmbunătățească viața cetățenilor și care ar putea să funcționeze semnificativ și care ar avea oameni profesioniști care pot avea un impact asupra vieții cetățenilor. Deci, atractivitatea înseamnă mai mult decât salariu. O altă mare problemă menționată mai devreme, valorile. Trebuie să începeți prin a spune că lucrați pentru cetățeni. Adesea, administrația este organizată în felul în care unii oameni sunt privilegiați, au locuri de muncă privilegiate și nu au neapărat competențe. Și asta este o problemă peste tot. Deci acesta ar trebui să fie punctul de pornire. Dacă aveți valorile corecte, probabil că veți lua și decizii corecte. O altă provocare. Adesea încercați să rezolvați o problemă și când rezolvați problema, creați o nouă problemă. Ați menționat digitalizarea. Și e foarte bine să aveți digitalizare. Dar am văzut niște exemple din lumea vestică. De exemplu, Albania a introdus digitalizarea foarte bine, dar au existat atacuri cibernetice în acea țară imediat după aia. Deci trebuie să existe și opțiuni de rezervă. Nu uitați că întotdeauna rezolvarea unei probleme ar putea crea o nouă problemă și gândiți-vă ce ar putea să vă aducă cele mai bune rezultate. În concluzie, ce este cel mai important la momentul actual? Apreciez foarte mult că ați început această dezbatere vorbind despre reformă. Va fi un proces lung, dar trebuie să vedem ce contează acum. Având în vedere situația politică și războiul din Ucraina, acestea sunt niște provocări mari și trebuie să fiți conștienți de aceste lucruri. Cel mai important este să gestionați această criză. Nu doar
vorbesc despre Moldova, dar și despre alte țări europene. Abilitatea de a gestiona crizele este un punct de intrare foarte bun pentru a învăța să lucrați împreună și să consolidați încrederea. Uneori, aceste crize sunt neașteptate și sunt sigur că asta nu face parte din strategie, dar asta poate să vă ajute să implementați reforma. Și cineva a vorbit deja despre gestionarea crizelor în UE din partea delegației UE. Deci avem acest război început de Rusia și mâine poate că vom avea o altă criză. Întotdeauna trebuie să fim agili, atenți, ca să putem să gestionăm aceste lucruri. Al doilea lucru, axați-vă pe furnizarea unor servicii bune pentru cetățeni, pe serviciile esențiale. Acum trebuie să se ofere educație, sănătate, axați-vă pe asta. Asta ar putea să consolideze încrederea și gândiți-vă cum puteți oferi aceste servicii în cel mai bun mod. Și în cele din urmă, dar nu cel mai puțin important, o să mă repet, trebuie constant să vă axați pe modernizarea administrației și asta să fie în concordanță cu nevoile societale care sunt în continuă schimbare. Deci trebuie să răspundeți în continuu la aceste nevoi ale societății. Pentru că societatea se schimbă în continuu, evoluează. Și am vorbit mai devreme despre piețe, ierarhie. Deci administrația întotdeauna lucrează cu piețe. În activitatea dumneavoastră achiziționați bunuri, servicii și lucrați cu rețele, cu actori non-guvernamentali. Navigarea acestui spațiu dintre ierarhii și piețe și rețele nu este deloc ușor și necesită abilități noi, deci trebuie să vă axați și pe asta. Voi fi în Bruxelles, sper să vă vizit, să vă viziteze Moldova și dacă vă pot fi de ajutor ca să vă ofer informații, exemple despre cum aceste lucruri au fost făcute în Uniunea Europeană, spuneți doamnei Irina și delegației UE. Vă doresc toate cele bune în acest proces. Mulțumesc foarte mult! Numai bine! Mulțumim mult din capitala Belgiei. Reprezentantul Comisiei Europene ne-a vorbit domnul Florian Hauser și nu cel din urmă, dar ultimul vorbitor în cadrul primului panel este domnul Ferdinand Pot, manager de țară pentru Republica Moldova, consilier superior de politici OECD Sigma. Despre importanța acestei reforme și de ce trebuie ea promovată și implementată. Hello, yes, thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. Da, eu mă numesc Ferdinand Pot, reprezint Sigma, OECD. A fost deja menționat de câteva ori acest acronim. Pentru acei dintre voi care nu cunoașteți despre organizația noastră, vreau să spun că Sigma este partea organizației pentru cooperare și dezvoltare economică. Suntem cu sediul la Paris. Sigma este parte a OECD, dar a fost fondată direct de către Uniunea Europeană. Uniunea Europeană este fondatorul organizației Sigma, acesta fiind un centru de expertiză în domeniul administrației publice și a reformelor aferente administrației publice. Uniunea Europeană apelează la serviciile noastre pentru consultanță, expertiză în domeniul reformelor administrațiilor publice locale, inclusiv pentru statele în proces de aderare la Uniunea Europeană și statele din vecinătatea Uniunii Europene, statele din parteneriatul estic. Eu vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și aș începe prin a vă felicita
pe dumneavoastră pentru primul draft deja pregătit al strategiei noi. Eu încă nu am citit documentul personal, dar sunt foarte curios și interesat să pun mâna pe document. Deci și felicitări, domnule Țurcanu, și felicitări, domnule Talmazan, cu noua funcție în calitate de secretar general. Și succes în a face față provocărilor cu care vă veți confrunta. Eu nu mă voi referi acum la conținutul conceptului noi strategii, deoarece am recunoscut că eu încă nu am citit-o. Dar eu cred că sunt de acord cu ceea ce menționa domnul Adrian ceva mai devreme, că ar trebui să fie alocat un pic mai mult timp pentru a ne asigura că se fac expertizele necesare, că sunt incorporate toate viziunile în draftul final al strategiei. Desigur, eu nu cunosc acum care este termenul din punct de vedere politic, dar eu întotdeauna vă spun, mai bine e să ai un document mai bun puțin mai târziu decât să ai un document crud, nu foarte bun, dar foarte repede, în grabă. Sunteți acum în procesul de elaborare, finalizare a documentului de strategie a reformei și Sigma este gata să vă ofere sprijin în acest proces. Suntem dispuși să vă oferim consultanță, recomandări. Ce ar putea să vă ofere, să vă pună pe masă organizația noastră? Sigma are un rol specific în elaborarea cadrului general și a standardelor privind administrația publică, reforma de administrație publică. Deci, după cum a fost menționat mai devreme de către domnul Florian Hauser, Sigma cunoaște principiile administrației publice. În general, aici este vorba de o definire a ce înseamnă administrația publică, care sunt elementele importante ale procesului de administrare publică. După câte probabil cunoașteți, deoarece am văzut, aceste aspecte sunt reflectate în strategia voastră, păi noi ne axăm pe 5 piloni care reprezintă un principiu de bază a unei administrații publice de calitate. Prima este capacitatea de elaborare de politici. O administrație publică trebuie să fie capabilă să elaboreze, să implementeze, să coordoneze, să monitorizeze ulterior implementarea politicilor publice. Al doilea pilon este resursa umană, gestionarea adecvată resurselor umane. Deci este indubitabil rolul acestora pentru consolidarea serviciilor, deci accentul pe angajați. Al treilea pilon este răspunderea, gestionarea, organizarea și aici este o legătură directă cu această coordonare, guvernarea centrală și organele subordonate acesteia. Deci în aspecte legate de descentralizare și delegarea responsabilităților pentru anumite organizații, astfel încât acestea să poarte răspundere față de ceea ce fac sau nu fac. Al patrulea pilon este livrarea serviciilor, ideal prin digitalizare. Am văzut deja așa la prima vedere că este destul de solid prezent acest element în noua strategie. Și al cincelea pilon este gestionarea finanțelor publice. Deja s-a vorbit despre necesitatea de a asigura o corelare între administrație publică de calitate și managementul de calitate al finanțelor publice. Și asta poate fi abordat prin două modalități. Modalitatea foarte directă, prin activități, prin măsuri propuse, care uneori, da, implică și evaluarea costurilor și este nevoie să fie clar tabloul, cât costă, cât de scumpe, costisitoare sunt reformele și care sunt posibilitățile de finanțare acestora.
Un alt element este unde se suprapune reforma administrației publice locale cu reforma finanțelor publice locale. În Republica Moldova, accentul cheie este reforma salarizării. Și aici cumva este o responsabilitate partajată, comună, a Cancelariei de Stat și a Ministerului Finanțelor. După câte cunoașteți, actualmente Ministerul Finanțelor, după câte cunosc eu, la moment lucrează asupra unei strategii de management a finanțelor publice, respectiv presupun că și în acea strategie să se acorde atenție suficientă acestui subiect a reformei domeniului salarizării. Deci primul element pe care poate să-l ofere Sigma sunt aceste principii ale administrației publice locale. Și în al doilea rând, cadrul general, cadrul de măsurare. Cum poate fi măsurată activitatea administrației publice? Aceasta include un șir lung de indicatori care ar putea să vă ajute să simțiți, să puteți să măsurați tot felul de chestiuni, deoarece dacă nu poți să măsori ceva, nu cunoști acest ceva. Deci cam asta este logica. Deci noi putem să vă propunem un cadru de indicatori numeroși pe care fie prin care fie puteți să faceți o analiză situațională mai bună ca să înțelegeți problemele în teren. Dar acești indicatori pot să fie folosiți și în cadrul strategiei propriu-zise, atunci când vă stabiliți țintele, obiectivele și ulterior urmează să monitorizați în ce măsură vă apropiați de realizarea acestora. Și un al treilea element pe care organizația noastră, Sigma, poate să vă o propună, și asta este disponibil pe un site public. Este vorba de un toolkit pentru reforma administrației publice locale, inclusiv strategiile respective. Acest toolkit sau set de instrumente conține niște sfaturi, recomandări practice privind structurarea, formularea strategii cu privire la reforma administrației publice. Acest set de instrumente, toolkit, cum îl numim noi, nu este nimic complicat în spatele acestuia, nu este vorba de științe exacte, este doar ceva care vă ajută să înțelegeți ce se așteaptă la o strategie și asta vă ajută să faceți analiza situațională. Pare a fi ceva simplu, analiza situațională. Dar, dacă nu ați făcut acest lucru într-un mod adecvat, cuvenit, s-ar putea pur și simplu să mergeți într-o direcție greșită. Deci, este foarte important să faceți un diagnostic al situației la moment, ca să înțelegeți care sunt problemele. Analiza situațională, deci, este primul pas, al doilea pas este prioritizarea. Deci, în mod clar, în contextul noastră, nu puteți să faceți absolut totul ceea ce vă doriți sau absolut totul ce considerați că este absolut necesar. Numai decât va trebui să prioritizați, să stabiliți care sunt provocările prioritare. Da, și eu sunt de acord cu ce a zis domnul Hauser. Este destul de complicat, e o provocare, dar prioritizarea este obligatorie pentru ca să culegeți roadele. Și noi putem să vă ajutăm inclusiv la acest exercițiu de prioritizare. Strategia noastră trebuie să conțină obiective și indicatori, dar cu siguranță voi asta știți și deja le aveți incluse în textul strategiei. Sper că acestea sunt bine și corect formulate. Un alt aspect important este voința politică. Este nevoie de o atitudine de liderism. Prima ministră deja a vorbit, vi s-a adresat, deci din ceea ce a spus dumneavoastră, eu pot să vă asigur că există această voință politică. Dar important este ca documentul să nu rămână doar un document tehnic, dar să reflecte și prioritățile programului politic al liderilor la moment.
plus, acesta nu este un document făcut pentru Uniunea Europeană. Acesta este un document care va aparține, care reflectă clasa politică a noastră. De asemenea, un aspect important în legătură cu o strategie bună, adecvată, nu se referă la strategie propriu-zisă, dar e vorba de un plan de acțiuni în baza căruia va fi implementată strategia propriu-zisă, care să conțină o listă, o secvență de acțiuni, măsuri care urmează a fi realizate pe parcursul timpului. Adică iată obiectivul cutare și iată măsurile care ne vor aduce mai aproape de realizarea acestor obiective. Deci, dacă veți dori să se implice Sigma în proces în continuare, noi suntem dispuși să vă ajutăm să examinăm textul strategiei, să vedem care aspecte sunt bune, pozitive, să venim cu comentarii, recomandări pe marginea textului. Și comentariile noastre niciodată nu sunt în spirit de a vă critica. Comentariile noastre sunt în spirit constructiv, de a vă ajuta să aveți o strategie mai bună. Și de asemenea vreau să profit de această oportunitate să evidențiez câteva aspecte legate de activitățile precedente realizate de către Sigma în Republica Moldova. Eu personal am fost implicat într-un exercițiu de review funcțional ceva mai devreme anul acesta. Și acest review funcțional sau analiză funcțională a fost un, cred că ar trebui să fie și primul pas în procesul de elaborare a strategiei noastre. Cu alte cuvinte, este vorba de acea analiză situațională. Deci, analiza pe care am făcut-o noi se referea doar la câteva aspecte ale administrației publice, adică sunt anumite limitări. Totuși, am formulat câteva constatări interesante care cu siguranță ar fi utile în redactarea textului strategiei. Și încă ceea ce a făcut Sigma împreună cu Cancelarea de Stat, finalizat în august anul curent, noi am elucidat punctele slabe, lacunele în funcție de elaborarea politicilor în Republica Moldova. Am identificat un număr de dovezi cu privire la punctele slabe în capacitățile ministerilor în procesul de elaborare a politicilor. Și asta este ceva caracteristic pentru toate ministerele de resort. Și asta este problema. Deoarece dacă aveți capacități reduse de elaborare de politici, nici nu mai vorbim de reflectarea priorităților politice în servicii reale pe care urmează să le prestați. Deci noi recomandăm să fie făcută o analiză și să fie cumva realocate resursele către ministerele de resort. Deoarece noi am văzut în multe cazuri că agențiile, organele subordonate sunt cumva prea mari și uneori amploarea funcției de elaborare a politicii era cumva în dezechilibru cu mărimea, amploarea agenției subordonate. Deci noi am recomandat ca asta să se facă prin realocarea în cadrul de bugetare pe termen mediu. Deci ăsta ar fi un element important și iarăși aici este legătura dintre reforma administrației publice și reforma managementul finanțelor publice locale. În acel review funcțional despre care am vorbit, am scos în evidență unele stimulente vicioase, perverse, adică din economii făcute datorită unor funcții rămase vacante. Deci în multe ministere, funcție de elaborare a politicilor nu este acoperită, este o funcție vacantă, respectiv capacitățile sunt reduse în acest sens.
și salariile care altfel ar fi atribuite acelei funcții sunt realocate pentru salarizarea persoanelor deja angajate. Bun, asta este un pas logic, o abordare logică în contextul problemei mereu iterate, că este nevoie de a asigura o remunerare adecvată pentru funcționarii publici, este nevoie de a regândi salariul de salarizare, care la moment este foarte puțin motivant. Totuși, soluția aceasta de a face sporuri salariale din contul unor funcții vacante este o practică vicioasă și asta în niciun caz nu îmbunătățește situația. Deoarece voi nu aveți fonduri suplimentare. Voi pur și simplu mutați dintr-un ce un în altul. Finanțarea de la persoanele care nu sunt angajate, le-o dați celor angajate. Deci, din punctul nostru de vedere, acest review funcțional ar putea fi extins pentru a analiza și eficiența ministerelor la nivel central, eficiența agențiilor, dar axând această analiză pe trei sectoare, de exemplu, agricultură, afaceri interne și securitate și sectorul educație. Oricum, acestea sunt doar câteva recomandări din partea unei anumite analize, unui anumit document care face diagnoza situației, dar eu sunt sigur că astfel de cercetări s-au făcut mult mai multe. Nu este a noastră unică analiză pe care puteți să o folosiți pentru a identifica problemele reale. Bun, eu cred că mă opresc aici și pe final aș vrea să reiterez propunerea și faptul că suntem alături de voi pentru a vă sprijini în continuare. Care este manager de țară pentru Republica Moldova, consilier superior pe politici Sigma. Mulțumim mult și pentru aceste explicații cu care ați venit în cadrul acestei conferințe, Reforma administrației publice, provocări și perspective. Probabil cei care ne urmăresc vor spune că da, e ușor să vorbești, sună frumos, acum efortul cel mai mare totuși se cere să fie depus atunci când se va implementa această reformă. Iată de ce îi chemăm la aceste dezbateri pe toți cei care reprezintă administrația publică. Parcă se ajunsese la o concluzie că atât calmul, cât și primarii, cât și o bună parte a societății este de acord să fie lichidate consiliile raionale, să se peurcea de la municipalizare, dar am înțeles că încă nici acest lucru nu e bătut în cuie, iată de ce e nevoie încă poate și mâine de discuție și în continuare până se ajunge la un consens compromis. Acum ziceam să-i mai adresez o întrebare domnului Tăzloan. Domnule secretar general, e bine să fie acest dialog între guvernarea centrală și cea locală, dar cele mai multe foloase vor încerca acum să le tragă opoziția. Poate e nevoie de un dialog și cu adversarii din cealaltă tabără, din tabăra adversarilor să aveți un dialog. Ce ziceți? Sincer, este o platformă largă de dialog. E permis să participe toată lumea. Noi suntem organ executiv, adică în cazul dat noi nu avem opoziție. Noi avem o țară și primare posibil să fie de bine aleși cu diferite partide, dar avem o comunicare, cu toată lumea. Pe platformă parlamentară și de asemenea este Comisia Administrației Publică, acolo sunt membri în comisie, diferite formațiuni politice, vedeți în vedere în extraparlamentare, suntem deschiși, chiar nu văd nimic. Asta oricum trebuie să fie un consens, deoarece reforma se efectuează acum la moment, este o echipă de guvernare formată de un anumit partid politic, ulterior poate fi alt partid, dar asta trebuie să fie o continuitate. Dacă nu o să fie un consens comun, ulterior, spunem teoretic că admitem că vine altă guvernare, schimbă iarăși legile, din nou faci după bunul plac, de ce trebuie să fie un consens ca ulterior să fie funcțional pe mai timp, mai mulți ani. Mulțumesc foarte mult, să-l întreb și pe domnul Iermurache. Domnul Iermurache, dumneavoastră ce credeți? Pentru guvernare totuși este un preț politic pe care ar putea să-l plătească pentru implementarea acestei reforme. Ce ziceți dumneavoastră? Cât de mult vor dori cei din opoziție să acumuleze capital politic pentru următoarele alegeri? Adrian,
tine te întreb. Întrebarea am auzit, dar nu știam că mi se adresează mie. Te gândeai la altceva. Ziceam că pentru da, cei am care... Am înțeles că opoziția în ce măsură va dori să acumuleze capital politic este absolut firesc. Ci oricine nu ar fi în opoziție ar utiliza această oportunitate și eu am vorbit despre experiența anilor 2000, când opoziția a exploatat la maxim subiectul și a scos niște dividende politice care 10 ani după aia ne-au costat și ne mai costă încă. Și întrebarea este firească și cred că e de gândit. Cum poate? Pentru că dacă închidem camerele și nu ne mințim unii pe alții, cred că toată lumea înțelege necesitatea acestei reforme. Dacă deschidem camerele, atunci încercăm să fim pe tabere, politicienii încearcă să fie pe tabere diferite, să fiecare să susțină punctul lui de vedere și tot așa mai departe. De asta, din punctul meu de vedere, acest subiect merită, de fapt, a fi discutat. Când vorbeam de consens, de fapt, și vorbeam despre dialog, nu mă refeream exclusiv la dialogul cu autoritatea publică, cu autoritățile publice locale, pentru că ei sunt primii actori și trebuie să fie discutat, dar mă refeream, de fapt, și la ceilalți actori politici. În caz contrar, riscurile sunt mari și e o chestie care poți să ți-o asumi, dar trebuie de văzut care poate fi costul și riscurile pentru viitor. Pentru că eu nu o să ezit încă o dată să menționez și sper să nu ajungem într-un termen mediu-lung să confirmăm acest lucru. Este mai prost să întoarcem reforma decât să nu o facem. Deci dacă riscăm să ne pomenim într-o contrareformă în 3-5 ani, sau poate mai repede, atunci mai bine să nu o faci, pentru că lecția, eu mă întorc iarăși la lecția anilor 2000, plecarea de la raioane la județe și revenirea de la județe la raioane a afectat foarte mult, inclusiv vechile structuri teritoriale. Și de asta părerea mea că discuțiile cu opoziția sunt absolut firești și naturale, cât de dificile ele nu ar fi, dar rămâne evident guvernarea să decide. Deci 3-5 ani este pronosticul dumneavoastră, domnul Talmazan probabil nu se va încumeta să ne spună cam câți ani ar trebui ca această reformă să fie promovată și să dea rezultate. Poate cineva din sală dorește să adreseze o întrebare? Vă rog tare mult. Domnul Furdui, era? Of! De ce of? Da, bună ziua! Nu, of, eu nu știu dacă acum persoana indicată să adresez întrebări. Noi avem o grămadă de întrebări, da? Și cred că mâine noi o să avem de discutat mai multe, punctual. În general, vreau să spun că e foarte bine... Aceste discuții, iată. Da. 11 vorbitori, avem cât? 4 ore de discuții? Eu cred că, în primul rând, discuția de astăzi este foarte bună din punct de vedere că stabilește anumite direcții, niște aspecte importante, elemente. Și doamna președintele a menționat ca o poziție a CALM-ului câteva lucruri importante și toți vorbitorii, inclusiv toți paneliștii, mi se pare că au menționat-o, inclusiv doamna prim-ministru. Din punctul acesta de vedere, nouă ni se pare că e un început necesar de discuție. Totodată, noi avem, de exemplu, niște întrebări așa mai globale, mai strategice. De exemplu, s-a vorbit despre acest concept de reformă, care, sincer să vă spun, pe noi ne deranjează faptul că noi nu prea am participat la elaborarea acestui concept. Dar ne interesează, iată, noi cumva începem aceste discuții publici pe, practic, ultimul element, reforma administrației publice locale. Dar întrebarea noastră, ce se întâmplă cu administrația centrală? Și doamna președinte a pus a punctat acest lucru. Cum noi putem, sau este posibil, și apropo, către colegii de la Sigma, și nu numai domnului secretar general, de exemplu, și domnul viceprim-ministru, domnul Iermurache, doamna Țurcan, deci, dacă puteți să expuneți, este corect sau putem noi să sărim cumva peste niște elemente, peste niște etape, fără iarăși să cunoaștem care e viziunea privind reforma administrației centrale, iarăși ce facem cu competențele, resursele, pentru că la urma urmei să discutăm inclusiv sub aspectul teritorial.
Asta a menționat-o și doamna președinte, mi se pare foarte clar. Mi se pare că aspectul teritorial, pe care desori se exagerează la noi în Republica Moldova, la momentul actual, este ultimul aspect după ce am clarificat restul lucrurilor, după ce am stabilit care e funcția statului în anumite domenii, care e funcția guvernării regionale, cele locale, cum împărțim resursele financiare și atât. După aceasta noi putem vorbi cum amenajăm din punct de vedere teritorial statul nostru. Deci, haideți, poate că din punctul ăsta de vedere, întrebarea ar fi în felul următor. Care e situația cu alte aspecte a reformei administrației publice centrale? Am în vedere, există vreo viziune, se lucrează asupra acestor direcții? Repet, reforma administrației centrale în mod special, pentru că am spus că sunt două elemente, și centrală și locală, și absolut corect, noi susținem această abordare, dar care e situația cu prima parte, să-i spunem așa, ca să putem discuta și trece efectiv și real la discuții privind a doua parte, reforma administrației publice locale. Mulțumesc! Mult sperăm în cea de-a doua zi a lucrărilor acestei conferințe, reforma administrației publice, provocări și perspective, să revenim cu aceste întrebări și chiar să obținem și răspunsuri, domn Furdui. Mai este cineva din sală care ar dori să adreseze o întrebare? A mai fost o mână ridicată? Da, dacă se poate. Bună seara tuturor! Doamna Ursu, sper că ați recomandat persoanei care v-a întrebat să se plătească mită să adreseze la procuratură, deoarece în structurile respective este și primăria. Ce își ține de doamna prim-ministru? Îmi pare rău că de fiecare dată dumneavoastră pleacă, ar fi corect totuși să fie prezentă, cel puțin la ultimele întruniri, era de fiecare dată preocupată să plece, asta tot e o problemă, deoarece, după cum și-a menționat domnul ambasador SUA, primăria este cu cea mai înaltă încredere din stat, dar până la urmă s-a referit că totuși trebuie făcută reformă teritorială administrativă, ceea ce nu sunt de acord. Da, vreau să-i doresc domnului Talmazan succes, dumnealui cândva a mai avut o tangență în administrația publică locală și eu cred că va face față. Mi-a plăcut discursul domnului Iermurache, un lucru deosebit a menționat, diavolul se ascunde în detalii. Cred că aici multe sunt de spus. Ce ține de doamna Țurcanu, cum și-a menționat, strategiile anterioare s-au depășit în timp. Dar dacă n-o să atrageți atenție la ceea ce a spus domnul Iermurache, eu cred că strategia respectivă va fi depășită în timp și poate fi într-un timp și mai restrâns. Ce ține de digitalizare? Domnul vice-reprezentant, da, într-adevăr, este o necesitate la ziua de azi pentru cei ce se nasc, zicem, digitalizați sau și cresc digitalizați, dar trebuie să învățăm să mai pună și cartea în mână. Asta cred că tot este foarte important. Abstract pot spune și sapa în mână, că n-are cine și să lucreze în Republica Moldova. Domnul Florian a făcut trimitere desuri la Cehia, de unde acum recent am revenit. Vreau să spun că în urma unei deplasări într-o localitate, acolo dintre două primării, s-au întrunit pentru eforturi comune ceva și noi colegii ne uitam unii la alții și ne expuneam. Cred că colegii din Cehia ar trebui să vină la noi să facă schimb de experiență. Luând în considerație cu resursele care noi ne avem minime, cred că facem față mult mai bine și deseori se vorbește chiar și în ziua de azi despre capacitățile noastre, administrației publice locale, dar vreau să spun comparativ, eu cred că la sursele financiare care sunt, eu cred că capacitățile noastre fac față, indiferent de situația și criza în care ne aflăm. Ne întâlnim și mâine cu unii vorbitori de aici, așa că eu vă rog foarte mult să mai păstrați întrebări și pentru mine, nu v-ați prezentat. Problema de bază știți care? Eu am tras atenție la panelurile respective și
nici 50% nu ne reprezintă pe noi administrația publică locală. De ce eu nu știu cât este de corect abordarea respectivă. Eu mâine nu știu dacă am să fiu, că predau la gimnaziu, sunt nevoit să predau. Și de fiecare dată când amân lecțiile și îmi pare rău de asta. De aceea, ultima obiecție este reprezentanța în cadrul panelurilor chiar de azi și de mâine. Mulțumesc! Tare ne-am dorit să nu regretați că veniți la aceste întâlniri, pentru că sunt totuși importante, dar nu v-ați prezentat. Gori Victor, primarul Comunii Botnărești, Anini Noi. Mulțumim mult, domnule. Încă un aspect a tras atenție domnul, dacă nu mă greșesc, ambasadorul, da, următorul vorbitor după ambasador a fost domnul Guido Beltrani, da? O problemă numărul unu, eu cred că este descentralizarea financiară, în primul rând. Dacă ne raportăm, zicem, la această reformă care se pretinde în optimizarea apeleurilor, e clar lucru, în forma actuală de distribuție a finanțelor publice, eu cred că nu schimbă nimic, nici calitate, nici capacitate, absolut nimic. Rămâne aceeași formă, numai că se limitează cheltuielile statului. Asta e tot. Mersi mult! Mulțumim mult și pentru acest punct de vedere. Orice opinie este prețioasă și o să fie luată în calcul. Punem punct aici. A fost discuțiile din prima zi a acestei conferințe Reforma Administrației Publice, Provocări și Perspective. Îi îndemnăm pe toți cei care sunt interesați de acest subiect să fie prezenți. Am fost în direct și pe Privesc Eu și mâine va fi același lucru. Vă rugăm să ne urmăriți, vă rugăm să fiți insistenți, să puneți multe întrebări, pentru că doar în discuție se naște adevărul. Iar o reformă are nevoie de aceste discuții ca să fie implementată exact așa cum așteaptă cetățeanul, în primul rând. Mulțumim foarte mult pentru prezență și ne auzim cu bine și mâine. Toate bune!